Cum să fii fericit tot timpul? De Paramahansa Yogananda. Capitolul 1. Cauți fericirea în locul greșit. A căuta fericirea în afara ta este ca și cum ai încerca să prinzi cu lasoul un nor. Fericirea nu este un lucru, este o stare a minții. Trebuie să fie trăită. Nici puterile omenești și nici banii nu pot prinde fericirea. Neliniștea mentală rezultă dintr-o concentrare exterioară a conștiinței, însăși neliniștea îți garantează că fericirea rămâne ceva care îți scapă. Puterea temporară și banii nu sunt stări ale minții. Odată ce sunt obținute, ele nu mai vor dilua fericirea unei persoane. Cu cât ne risipim mai mult energiile, cu atât mai puțină energie ne-a mai rămas pentru a o direcționa spre altă acțiune specifică. Obiceiurile de a ne îngrijora și nervozitatea se ridică ca o caracatiță din adâncurile oceanului subconștientului, cu tentaculele care zboară deasupra minții noastre, izbind mortal tot ce am știut vreodată despre pacea interioară. Adevărata fericire nu va fi găsită niciodată în exteriorul sinelui. Cei care o caută acolo vânează curcubeul dintre nori. Ca și trandafirii cu viață scurtă, numeroși oameni apar zilnic în grădina pământului. În tinerețea lor își deschid boboci proaspeți, plini de speranțe, primind promisiunile vieții și așteptând nerăbdători fiecare briză de bucurie a simțurilor. Apoi, petalele încep să se ofilească, așteptarea se transformă în dezamăgire. În amurgul bătrâneții se ofilesc de tot, cenușii în deziluzia lor. Reține exemplul trandafirului, astfel este și destinul ființelor umane care trăiesc centrate în simțurile lor. Analizează, cu înțelegerea născută din introspecție, adevărata natură a plăcerilor simțurilor. Chiar dacă îți produc plăcere, nu simți în inimă o răcoare friguroasă de îndoială și nesiguranță. Te agăți de ele, dar în inimă știi că într-o zi ele te vor trăda. Cercetarea atentă dezvăluie că acea indulgență față de simțuri își bate joc, de fapt, de susținătorii săi. Ceea ce le oferă nu este libertate, ci limitarea sufletului. Calea de a scăpa nu este, așa cum își imaginează majoritatea oamenilor, culoarul și mai maleabil al toleranței continue, ci căile dificile, stâncoase, ale controlării sinelui. Oamenii uită că prețul luxului este o cheltuială mereu mai mare de nervi și energie, împreună cu scurtarea constantă a duratei vieții. Materialiștii devin atât de captivați de datoria de a face bani, încât nu se pot relaxa îndeajuns pentru a se bucura de confort, chiar și după ce îl dețin. Cât de nesatisfăcătoare este viața modernă! Uită-te numai la oamenii din jurul tău. Întreabă-te, sunt fericiți? Observă expresia tristă de pe fețele lor. Observă golul din ochii lor. Viața materialistă tentează omenirea cu zâmbete și asigurări, dar este consecventă numai în acest fapt, reușește mereu să își încalce toate promisiunile. Dacă omul își îngăduie să depindă din ce în ce mai mult de circumstanțele din exteriorul lui pentru hrana fizică, mentală și spirituală, necăutând niciodată în sursa proprie, el își epuizează treptat rezervele de energie. Posesiunea bogățiilor materiale,
fără pace interioară, este ca și cum ai muri de sete în timp ce face baie într-un lac. Dacă sărăcia materială trebuie evitată, cea spirituală trebuie urâtă. Pentru că tocmai această sărăcie spirituală, nu lipsurile materiale, stă în centrul tuturor suferințelor umane. Omul de știință materialist folosește forțele naturii pentru a face mediul omului mai bun și mai confortabil. Omul de știință spiritual folosește puterea minții pentru a lumina sufletul. Puterea minții îi arată omului calea către fericirea interioară, cea care îi dă acestuia imunitate față de toate neplăcerile exterioare. Din cele două tipuri de oameni de știință, despre care ai spune că oferă un mai mare serviciu, bineînțeles, omul de știință spiritual, dragostea pură, bucuria sacră, imaginația poetică, bunătatea, înțelepciunea, pacea și fericirea sunt simțite în interior mai întâi în minte sau inimă, apoi sunt transmise prin sistemul nervos corpului fizic. Înțelege și simte bucuriile superioare ale vieții interioare și atunci îți vor plăcea mai mult decât distracțiile trecătoare ale lumii exterioare. Toate plăcerile fizice apar la suprafața corpului și sunt experimentate de minte prin sistemul nervos. Iubești plăcerile exterioare ale simțurilor pentru că s-a întâmplat să fii prins de ele de prima dată, și de atunci ai rămas prizonierul lor. Așa cum unii oameni se obișnuiesc cu închisoarea, așa și muritorilor le plac plăcerile exterioare, cele care opresc bucuriile din interior. În majoritatea cazurilor, simțurile ne promit o mică fericire temporară, dar ne dau la sfârșit tristețe. Virtutea și fericirea interioară nu promit mare lucru, dar sfârșesc prin a-ți da fericire veșnică. De aceea, eu denumesc fericirea care durează, cea interioară, a sufletului, bucurie, iar distracțiile nepermanente ale simțurilor plăcere. Mediul în care trăiești și anturajul sunt foarte importante. Mediul exterior specific al primei perioade a vieții este în mod special important în stimularea sau înăbușirea mediului instinctiv interior al unui copil. Un copil este de obicei născut cu un mediu mental prenatal. Acesta este stimulat dacă mediul exterior este ca și cel interior, dar, dacă cel exterior este diferit, mediul interior va fi cel mai probabil reprimat. Un copil cu instinct rău poate fi reprimat și poate fi făcut bun într-un anturaj bun și viceversa, iar unui copil cu instinct bun, pus în anturaj bun, fără îndoială că îi va crește bunătatea. Te-ai gândit vreodată serios de ce îți plac plăcerile trecătoare, care te dezamăgesc, în pofida pocii nemuritoare și a fericirii sufletului, găsite atât de limpede și mereu tot mai mult în meditație? Este pentru că la început s-a întâmplat să cultivi obiceiul de a intra în plăcerile simțurilor și nu ai cultivat bucuria superioară a vieții interioare ce o poți găsi în meditație. Înțelege și simte bucuriile superioare ale vieții interioare și atunci îți vor plăcea mai mult decât distracțiile trecătoare ale lumii exterioare. Un om care trăia în regiunile reci din Alaska a gustat din strugurii suculenți trimiși de un prieten care locuia în Fresno, California.
Cel din Alaska a fost atât de încântat de acei struguri încât și-a asigurat un serviciu în Fresno, unde cresc din abundență toate felurile de struguri, și a părăsit Alaska pentru totdeauna. Omul din Alaska, la venirea în Fresno, a fost invitat în casa unui prieten, iar tânărul i-a adus câțiva struguri care i-au plăcut foarte tare. Era aproape să leșine când mesteca rapid și înghițea strugurii, apoi a bolborosit: "Ah, mulțumesc din toată inima, mulțumesc! Am părăsit Alaska pentru acești struguri suculenți. Ei bine, domnule, veți avea toți strugurii pe care îi doriți. Sunt proprietara unei podgorii și vă voi aduce zilnic foarte mulți struguri," a spus femeia. A doua zi, foarte devreme, femeia a venit la casa omului din Alaska pofticios și i-a adus o mare cantitate de struguri. Omul din Alaska, care nu digerase încă strugurii pe care îi mâncase cu o noapte înainte, a ieșit din casă căscând. A sărit în sus de bucurie la ideea de a mânca marea cantitate de struguri pe care femeia îi adusese. Vai, ce minunat este să ai atâția struguri! Sunt foarte norocos! Mulțumesc, mulțumesc, a strigat omul din Alaska. A gustat câțiva struguri în prezența femeii, vrând să fie politicos, deși mai putea simți gustul strugurilor nedigerați din noaptea precedentă. Când femeia a plecat, el mânca din ochii strugurii cu lăcomie. Numai o oră a trecut, iar el a început să mănânce din nou struguri. Toată ziua a înghițit numai struguri, struguri și iar struguri. În dimineața următoare, când se crăpa de ziua, tânăra femeie a venit cu o cantitate și mai mare din cei mai buni struguri din vie și a strigat către omul din Alaska. Pe jumătate a dormit, cu un entuziasm ușor ofilit și puțin ofensat pentru că a fost sculat dintr-un somn profund, dar cu un zâmbet politicos pe față, omul din Alaska a întâmpinat strugurii și pe femeie. "Bună dimineața, amabilă doamnă, mulțumesc pentru strugurii frumoși." În cea de-a treia zi, ca de obicei, femeia a adus o mare cantitate de struguri. Omul din Alaska, pe jumătate a dormit și zâmbind pe jumătate, i-a dat binețe femeii și i-a spus: "Dragă doamnă, este foarte frumos din partea ta că vrei să-mi dai acești struguri, dar mi-au mai rămas de ieri." În cea de-a patra zi, femeia l-a strigat din nou pe omul din Alaska, aducându-i o mare cantitate de struguri. El s-a trezit cu greu din somn și, fără niciun zâmbet pe față, i-a dat binețe femeii și i-a spus: "Oh, din nou struguri! Este foarte frumos din partea ta că mi-i aduci, dar am îndeajuns." Însă femeia, fără a crede povestea omului din Alaska și gândindu-se că acestuia îi era doar teamă să nu profite de generozitatea ei, a adus cea mai mare cantitate de struguri și a bătut la ușa reședinței omului din Alaska. El a sărit din pat ca și cum ar fi văzut o stafie și i-a strigat femeii: "Doamne Dumnezeule, femeie, struguri, struguri și iarăși struguri. Pentru numele lui Dumnezeu, din nou struguri." Femeia a zâmbit și a spus: "Îmi pare bine să știu că urăști strugurii. Sper să nu mă mai lipsești de strugurii pe care îi pot vinde." Povestea de mai sus arată că prea mult din orice lucru face rău. Oricât de plăcut este acel lucru,
Dacă te răsfeți prea mult cu el, acesta încetează să-ți ofere plăcere, îți va da în schimb durere. Deci, adu-ți aminte, nu te răsfăța în ceea ce privește mâncarea, somnul, lucrul, activitatea socială sau orice tip de activitate, nu contează cât de plăcută ar fi, pentru că răsfățul va duce la nefericire. Este important să faci diferența între nevoile și dorințele tale. Nevoile sunt puține, în timp ce dorințele pot fi nelimitate. Pentru a găsi libertatea și fericirea, îngrijește-te numai de nevoile tale, încetează să creezi dorințe nelimitate și să urmezi calea fericirii false. Cu cât depinzi mai mult de cauze din afara ta pentru fericire, cu atât mai puțin vei experimenta fericirea. Cultivarea dorinței pentru lux este cea mai sigură cale de a crește suferința. Nu fi sclavul lucrurilor pe care le deții. Limitează-ți chiar și nevoile. Petreceți timpul în căutarea fericirii durabile sau a bucuriei. Sufletul nemuritor, care nu se schimbă, este ascuns în spatele ecranului conștiinței tale, pe care sunt pictate imagini întunecate ale bolii, eșecului, morții și așa mai departe. Ridică vălul schimbării iluzorii și stabilește-te în natura ta nemuritoare. Întronează conștiința schimbătoare pe ceea ce nu se schimbă și pe calmul ființei tale, stări care sunt tronul lui Dumnezeu. Permite-i sufletului tău să experimenteze bucuria zi și noapte. Fericirea poate fi asigurată prin exercițiul de autocontrol, cultivând obiceiurile de a trăi simplu, dar de a gândi profund, cheltuind mai puțini bani, chiar dacă câștigi mai mult. Trebuie să faci efortul de a câștiga mai mult ca să îi poți ajuta pe alții să se ajute singuri. Una dintre legile nescrise ale vieții este aceea că cel care îi ajută pe alții să aibă abundență și fericire va fi mereu ajutat înapoi și va deveni din ce în ce mai înfloritor și fericit. Aceasta este o lege a fericirii care nu poate fi încălcată. Nu este mai bine să trăiești simplu și cumpătat și să devii mai bogat în realitate? Sufletul nu își poate găsi fericirea pierdută în lucrurile materiale pentru simplul motiv că acel confort oferit este contrafăcut. Pierzând contactul cu fericirea divină din interior, omul speră să-și satisfacă nevoia pentru ea în pseudoplăcerile simțurilor. Dar, la nivelurile mai profunde ale ființei sale, el rămâne conștient de starea sa trecută, divină, întru Dumnezeu. Satisfacția adevărată îl ferește de ceea ce caută, pentru că, în timp ce se grăbește neliniștit de la o plăcere la alta, el a pierdut de fapt fericirea întru Dumnezeu. Orbirea! Cât trebuie să continui să suferi de îndestulare, plictiseală și dezgust, până să cauți fericirea din interiorul tău, singurul loc unde poate fi găsită. Gândește-te pentru o clipă la ce a vrut să spună Iisus când a zis, lasă morții să-și îngroape morții, Matei 8:22. Asta înseamnă că majoritatea oamenilor sunt morți, dar ei nu știu asta. Nu au nici o ambiție, nici o inițiativă, nici un entuziasm spiritual, nici o bucurie în viață. La ce e de folos să trăiești așa? Viața ar trebui să fie o inspirație constantă.
A trăi mecanic înseamnă să fii mort în interior, deși corpul tău continuă să respire. Motivul pentru care viețile oamenilor sunt atât de plicticoase și neinteresante este că ei depind de canalele superficiale pentru fericirea lor, în loc de a se duce la sursa nelimitată a întregii bucurii din interiorul lor. La ce folos să petreci atât de mult timp cu lucruri care nu rămân? Drama vieții este faptul că ea este numai aceasta, o dramă, o iluzie. Proștii, imaginându-și că piesa este reală și că va dura, plâng la părțile triste, sunt mâhniți că părțile vesele nu pot dura și suferă că piesa trebuie să ajungă la final. Suferința este pedeapsa pentru orbirea lor spirituală. Dar înțeleptul, văzând drama iluziei exterioare, caută fericirea eternă în sinele său. Capitolul 2. Fericirea este o alegere. Dacă vrei să fii trist, nimeni din lume nu te poate face fericit. Dar, dacă alegi să fii fericit, nimeni și nimic de pe pământ nu îți poate lua acea fericire. Dacă nu mai speri că vei putea vreodată să fii fericit, încurajează-te. Nu trebuie niciodată să-ți pierzi speranța. Sufletul tău, fiind o reflecție a spiritului mereu vesel, este fericirea însăși. Dacă ți închiși ochii concentrării, nu poți vedea soarele fericirii arzând la sunul tău. Dar, oricât de bine închiși sunt ochii atenției tale, razele fericirii încearcă în continuu să străpungă ușile închise ale minții tale. Deschide porțile răbdării și vei găsi soarele arzător al bucuriei chiar în tine. Razele vesele ale sufletului pot fi percepute dacă interiorizezi atenția. Nu căuta fericirea numai în hainele frumoase, în cinele delicioase sau în alte lucruri care produc confort. Acestea îți vor închide fericirea în temnița exteriorului. Dacă te-ai hotărât să găsești fericirea în interiorul tău, mai devreme sau mai târziu o vei găsi. Caut-o zilnic, printr-o meditație mai profundă și continuă spre interior, și vei găsi cu siguranță fericirea nemuritoare. Fă un efort constant de a te duce în interior și vei găsi acolo cea mai mare fericire. Fericirea vine nu numai dorind-o cu ardoare, ci și prin vis, gând și prin trăirea ei în orice circumstanță. Orice ai face, păstrează curentul fericirii, râul secret al bucuriei curgând sub nisipurile gândurilor tale și sub regiunea stâncoasă a încercărilor grele. Unii oameni zâmbesc în majoritatea timpului în care ascund o inimă roasă de suferință. Asemenea oamenii se ofilesc încet în spatele umbrelor unor zâmbete fără noimă. Alții zâmbesc uneori, în timp ce au în spatele acestei suprafețe 1.000.000 de fântâni de calm și râsete. Învață cum să fii fericit în interior, în inima ta, în pofida tuturor circumstanțelor, și spune-ți ție însuți: fericirea este dreptul din naștere cel mai divin și cel mai mare. Persoanele cu un caracter puternic sunt de obicei cele mai bucuroase. Nu dau vina pe alții pentru problemele care pot fi regăsite în acțiunile proprii și în lipsa lor de înțelegere. Ei știu că nimeni nu are puterea să adauge ceva la fericirea lor sau să o diminueze, dacă ei nu vor permite gândurilor potrivnice sau acțiunilor răutăcioase ale altora să îi afecteze. O hotărâre puternică de a fi fericit te va ajuta.
Nu aștepta să ți se schimbe situația, gândindu-te că acolo se află problema. Încearcă să fii fericit în toate circumstanțele. Dacă fericirea ta pare să depindă de anumite condiții, atunci schimbă acele circumstanțe pentru a putea fi tot timpul fericit. Nu fi limitat de reguli stabilite, pentru că există excepții pentru orice regulă. Poate vei spune, dacă asta sau asta se va întâmpla, voi fi foarte mulțumit, nu aștepta. Prinde premiul cel mai mare al fericirii care îți e la îndemână acum, pentru că, dacă doar speri la fericire, amânând-o în acest mod, te va aduce numai la stări de dezamăgire. Fericirea crește cu ceea ce este hrănită. Învață să fii fericit fiind mereu fericit. John a spus, dacă voi avea bani, voi fi fericit. După ce a devenit bogat, a spus, voi fi fericit dacă voi scăpa de indigestia cronică. Indigestia a fost vindecată, dar el s-a gândit, dacă voi avea o soție, voi fi fericit. Căsătoria i-a adus numai nefericire. Cea de-a doua căsătorie a fost și mai rea decât prima. El a crezut că va fi mai fericit dacă va divorța de cea de-a doua soție și a făcut-o. Acum, la vârsta de 70 de ani, el a crezut, nu voi fi niciodată fericit dacă nu voi fi tânăr din nou. Oamenii încearcă în acest fel, dar nu ajung niciodată să își atingă țelul fericirii. Hotărăște-te că vei fi fericit chiar dacă vei fi bogat sau sărac, sănătos sau bolnav, fericit sau nefericit în căsătorie, tânăr sau bătrân, chiar dacă vei zâmbi sau vei plânge. Nu aștepta ca tu, familia ta sau ceea ce te înconjoară să se schimbe înainte ca tu să poți fi fericit în interiorul tău. Hotărăște-te să fii fericit în tine însuți, chiar acum, oricum ai fi sau oriunde ai fi. Omul modern este mândru de perspectiva sa științifică de a vedea realitatea. Permite-mi atunci să propun ceva, faptul de a analiza viața în sine, într-un laborator, așa cum a și fost. Americanii adoră să experimenteze, atunci de ce să nu experimenteze chiar pe ei, pe atitudinile lor despre viață, asupra gândurilor și comportamentului? Descoperă ce este viața și cum viața oamenilor ar putea fi îmbunătățită. Descoperă ce vor oamenii cel mai mult de la viață și care este cea mai bună cale pentru ei de a realiza dorința inimilor. Află ce vor să evite cel mai mult și felul cum pot evita în viitor acest musafir nedorit. În fizică și chimie, dacă o persoană vrea răspunsurile corecte, trebuie să pună corect întrebările. Același lucru este adevărat și în viață. Încearcă să afli de ce atât de mulți oameni sunt nefericiți. Apoi, înțelegând asta, caută cea mai bună cale de a atinge fericirea care durează. Poți face ca un tufiș de trandafiri al vieții, pe jumătate mort, să înflorească din nou. Noi ne naștem de obicei cu zâmbete, tinerețe, putere, frumusețe, sănătate, aspirații mistice și speranțe proeminente. Pe măsură ce trăim și creștem, începem să pierdem aceste bogății, iar trandafirii din noi încep să se veștejească. De ce? Trandafirul înflorește numai pentru a muri. Fericirea noastră vine oare numai pentru a se pierde? Vrem să înflorim prin acțiuni bune,
să mirosim frumos prin fericire și să rămânem mereu în amintirile celor care ne prețuiesc. Nu trebuie să murim devorați de sărăcie, boală sau suferință. Pentru a ne păstra tufișul de trandafiri, trebuie să-l îngrijim cum trebuie cu apă, cu substanțe nutritive, ferindu-le de boli și de răcoare. Trandafirul fericirii noastre poate crește numai în solul fertil al păcii noastre interioare. Nu poate crește niciodată pe pământul tare, crud al mentalității umane. Trebuie să săpăm constant spre acea pace cu spada acțiunilor noastre bune. Trebuie să ne păstrăm planta fericirii bine hidratată prin spiritul nostru de dragoste și sprijin. Putem fi fericiți numai făcându-i pe ceilalți fericiți. Hrana adevărată pentru copacul fericirii poate fi adusă numai prin meditație și contactul real cu Dumnezeu în viața de zi cu zi. Fără contactul cu sursa infinită, din care se ivesc toate înzestrările și inspirațiile, nu vom putea niciodată să creștem perfect și complet. Cele mai rele boli care atacă planta fericirii noastre sunt lipsa dorinței de a evolua, autosatisfacția și scepticismul, răceala inerției sau lipsa unui efort clar și constant de a afla adevărul. Este cea mai mare boală din cauza căreia planta fericirii noastre suferă. Fii fericit acum! Dacă reușești să găsești fericire în sufletul tău, atunci chiar dacă vei muri mâine și te vei alătura lungii procesiuni de suflete plecate care se mișcă încet pe coridoarele cu piloni ale secolelor, vei purta mereu cu tine această comoară inestimabilă. Odată ce fericirea sufletului îți va aparține, nimeni nu va fi capabil să-ți o ia, oricât de lungă ar fi călătoria ta spre atemporalitate și eternitate. Majoritatea oamenilor trăiesc o viață construită pe tristețe și părere de rău. Ei nu evită acțiunile care conduc spre suferință și nu urmează căile care duc spre fericire. Unii oameni sunt prea sensibili la regret și copleșiți de bucurie, pierzându-și astfel echilibrul mental. Sunt foarte puțini cei care, după ce și-au ars degetele în focul ignoranței, învață să evite acțiunile care duc spre suferință. Mulți oameni vor să fie fericiți, dar niciodată nu fac efortul de a adopta cursul acțiunii care îi duce la fericire. Majoritatea oamenilor continuă să coboare pe dealul vieții, numai la nivel mental dorind să urce pe vârful fericirii. Multor oameni le lipsește imaginația și niciodată nu se trezesc până când nu se întâmplă ceva groaznic care să îi scoale din acest coșmar prostesc. Oamenii care caută fericirea trebuie să evite influența obiceiurilor proaste ce duc la acțiuni rele. Aceste acțiuni produc la un moment dat suferința care erodează corpul, mintea și sufletul ca un acid ce arde încet. Suferința nu poate fi îndelung îndurată și trebuie să fie abil evitată. Vindecă-te de obiceiurile proaste cauterizându-le cu cele bune, pozitive. Dacă ai un obicei prost de a spune minciuni, începe să practici obiceiul opus pozitiv, de a spune adevărul. Este nevoie de timp pentru a forma ori un obicei bun, ori unul prost. Este dificil pentru o persoană rea să fie bună, sau pentru o persoană bună să fie rea. Odată ce devii bun, va fi natural și simplu pentru tine să fii bun. Dacă cultivi obiceiul prost,
Vei fi silit să fii rău în ciuda dorinței tale de a fi bun. Adu-ți aminte, oricât de mult ai fi obișnuit cu nefericirea, trebuie să adopți antidotul fericirii. Fiecare acțiune pentru a fi fericit te va ajuta să cultivi obiceiul de a fi mereu fericit. Nu îi acorda atenție minții dacă aceasta îți spune că nu vei putea fi niciodată fericit. Adu-ți aminte să începi să fii fericit acum, iar în orice moment să spui, sunt fericit acum. Dacă poți face în continuu asta, atunci când te uiți înapoi poți spune, am fost foarte fericit. Când te uiți la tine acum, vei spune, sunt fericit, iar când te vei uita înainte vei spune, știu că voi fi foarte fericit. Toată fericirea din viitor depinde de cât de fericit ești acum, deci începe să fii fericit acum. După ce te-ai scăldat în oceanul păcii de pe tărâmul viselor, trezește-te cu fericire și spune, în somn m-am eliberat de grijile muritorilor. Am fost un rege al păcii. Acum, când lucrezi pe timpul zilei și continui cu bătăliile îndatoririlor, nu voi mai fi învins de grijile rebele ale tărâmului stării de veche. Sunt un rege al păcii pe tărâmul visului și voi continua să fiu un rege pe tărâmul stării de veche. Ieșind din regatul păcii din tărâmul viselor, voi răspândi aceeași pace și pe tărâmul viselor din starea de veche. Fericirea depinde într-o oarecare măsură de condițiile externe, dar mai cu seamă de cele din minte. Pentru a fi fericit, omul are nevoie de o sănătate bună, o minte eficientă, o viață prosperă, locul de muncă potrivit și, mai presus de toate, o înțelepciune desăvârșită. Un om nu poate fi fericit deținând pacea interioară, dacă ignoră complet lupta pentru existență și efortul către succes. Dar, fără fericirea interioară, omul poate fi prizonierul grijilor chiar dacă este închis într-un castel bogat. Fericirea nu depinde numai de succes și bunăstare, ci și de lupta împotriva dificultăților vieții cu o atitudine potrivită de fericire interioară de neclintit. Să fii fericit în timp ce cauți fericirea înseamnă să învingi chiar finalitatea. Fericirea vine din a fi fericit în primul rând în interior, în orice moment, în timp ce te lupți din toate puterile pentru a dezrădăcina cauzele nefericirii. Obiceiul de a păstra o atitudine de fericire interioară a minții ar fi trebuit să fie început de atunci de când erai foarte tânăr, dar nu este prea târziu nici acum. De azi încolo, hotărăște-te ca atunci când te întâlnești cu rudele chinuitoare, atunci când vii în contact cu șeful arogant, sau când intri în contact cu încercările vieții, să încerci să-ți păstrezi pacea și fericirea interioară. Dacă continui să porți cu tine această hotărâre în pofida tuturor încercărilor vieții, vei afla că fericirea depinde de obiceiul mental corect și de păstrarea fericirii în toate circumstanțele vieții. Când înveți să fii fericit în orice moment, nu lăsa ca această atitudine independentă a fericirii interioare să te facă leneș. Nu ignora cauzele materiale care stau în calea fericirii tale. Mai degrabă tinde să le înlături și parcurge toate activitățile vieții cu această atitudine calmă, fericită a minții. Trebuie să fii foarte bucuros și fericit,
pentru că acesta este visul lui Dumnezeu. Omul mic sau mare sunt doar proiecții ale conștiinței visătorului. Ia totul așa cum vine și spuneți că toate vin de la Dumnezeu. Orice ce vine, lasă să vină. Chiar și atunci când simți că trebuie să încerci să corectezi ceva greșit, încearcă mai întâi să simți îndrumarea interioară care vine de la el. Apoi, atunci când acționezi, fă asta ca venind din partea lui și nu reacționa niciodată cu indignarea inspirată de ego. Capitolul 3. Cum să eviți hoții de fericire. Răul înseamnă absența bucuriei adevărate. Vezi, această caracteristică este cea care îl face rău. Altfel, poți spune că un tigru face rău atunci când își ucide pradă? A ucide este în firea unui tigru, este dat de Dumnezeu. Legile naturii sunt impersonale. Răul vine atunci când omul are posibilitatea de a atinge bucuria interioară. Orice ne separe de această stare divină a ființei este rău pentru noi, pentru că ne îndepărtează conștiința de ceea ce suntem cu adevărat și de ceea ce vrem cu adevărat de la viață. De aici și poruncile scripturale împotriva desfrâului, de exemplu, sau a mândriei. Poruncile sunt pentru binele omului, nu pentru mulțumirea lui Dumnezeu. Ele sunt atenționări pentru cel naiv, cu privire la faptul că, deși unele atitudini și acțiuni la început parcă te împlinesc, la capătul drumului vei găsi mereu suferință, nu fericire. Oamenii care caută fericirea trebuie să evite influența obiceiurilor proaste ce duc la acțiuni rele. Acțiunile rele produc mai devreme sau mai târziu suferință. Repetarea câtorva acțiuni slabe produce obiceiul de a fi slab. Majoritatea oamenilor permit ca obiceiurile de slăbiciune sau eșec să îi înrobească. Te poți salva dacă te-ai hotărât să trăiești în mod diferit, dar această hotărâre trebuie să fie constantă până când ai succes. Orice ai fi făcut în trecut, așa ești acum. Tu ești cel care controlează puterea acțiunilor tale din prezent, prin urmările invizibile și secrete ale acțiunilor tale anterioare. Tu ești cel care, prin legile cauzei și efectului, guvernează acțiunile tale, comandând să fii pedepsit sau recompensat. Probabil că ai suferit îndeajuns. Este timpul acum să-ți dai drumul din închisoarea obiceiurilor tale trecute. Din moment ce tu ești judecătorul, nicio închisoare a suferinței, sărăciei sau ignoranței nu te poate reține dacă deja te-ai eliberat singur. Evită să vorbești lucruri negative. De ce să te uiți la scursuri, când ești înconjurat numai de frumusețe? Mă poți aduce în cea mai perfectă cameră din lume și totuși, dacă vreau, pot găsi greșeli în ea. Dar de ce aș vrea asta? De ce să nu mă bucur de frumusețea ei? Dacă ne concentrăm pe partea rea, pierdem din vedere binele. Doctorii spun că milioane de bacterii groaznice trec prin corpul nostru, dar, pentru că nu suntem conștienți de ele, este mai puțin probabil să ne afecteze decât dacă am simți prezența lor și ne-am îngrijora. Când ne uităm îndeajuns de mult la partea negativă, preluăm în noi lucrurile negative. Atunci când ne concentrăm asupra binelui, vom prelua binele. Grijile sunt greu de eliminat.
scap de unele, iar altele reapar și încep să furnice parcă din neant. Ele parcă te suc de viață. Așa cum folosești orice otravă ca să ucizi insectele care îți invadează casa, așa trebuie să folosești și drogul pocii pentru a distruge gândurile și grijile. De fiecare dată când te invadează un furnicar de griji, refuză să fii deranjat și așteaptă calm, căutând remediul. Înlătură grijile care apar prin drogul puternic al păcii. Nu poți cumpăra acest drog al păcii din orice farmacie. Trebuie să-l creezi în calmul practicii zilnice a concentrării. Acest drog al păcii este un compus din acizii caustici ai calmului obișnuit și fericirii difuze, ce ucide mâhnirea. Acizii calmului și fericirii difuze trebuie să fie pregătiți într-un laborator de autodisciplină și încercări constante. Grijile sunt amorțite de calm și fericirea ușoară, dar sunt complet șterse de educarea constantă a pocii ferme. Grijile nu pot fi înăbușite prin a-ți face și mai tare griji sau prin cursa nebunească de a le înăbuși, dar toate grijile pot fi distruse prin obiceiul de a cultiva pacea puternică. Fii conștient. Mintea trebuie să fie protejată de cele 4 stări psihologice care alternează părerea de rău, fericirea falsă, indiferența și o pace pasivă, decepționantă, care cuprinde euul în perioade scurte, oricând reușește să le dea la o parte pe celelalte 3. Observă orice față și vei putea spune dacă proprietarul ei este stăpânit de oricare dintre acestea 4. Rareori fețele oamenilor rămân calme în timp ce ei sunt stăpâniți de aceste stări mentale instabile. Dacă unei persoane îi este negată dorința de ceva precum sănătatea sau plăcerea, suferința vine și schimbă fața acelei persoane. Prințul zâmbitor este urmat de regele tristeții, cel care torturează mușchii și distorsionează expresia. Ori de câte ori dorința unei persoane este împlinită, aceasta este în mod temporar fericită. Părerea de rău se naște din dorințele neîmplinite, fericirea din cele împlinite. Părerea de rău și fericirea falsă, ca gemenii siamezi, locuiesc și călătoresc împreună. Ele sunt copiii dorinței și nu sunt niciodată foarte departe. Dacă inviți fericirea falsă, cu siguranță va urma și părerea de rău. Atunci când eul nu este lovit de părere de rău sau fericire, oamenii se găsesc în a treia stare, indiferența sau plictiseala. Întrebi o persoană cuprinsă de indiferență: ești trist? Nu, răspunde acesta. Apoi îl întrebi: ești fericit? Nu, răspunde el vorbind tărăgănat. Atunci întrebi: care este problema? Strigă: sunt doar plictisit. Aceasta este starea mentală a multor oameni. Peste aceste stări schimbătoare de regret, fericire falsă și indiferența, stă starea neutră de pace mentală pasivă. Este o stare scurtă de acalmie a primei stări menționate dintre cele 3. Deasupra acestor 4 stări ale conștiinței este starea necondiționată, mereu proaspătă, a fericirii, simțită numai în meditație. Nu petrece prea mult timp glumind. Și mie îmi place să râd, dar țin sub control simțul umorului. Când sunt serios, nimeni nu mă poate tenta să râd.
Fii fericit și mulțumit în interior, fii serios, dar mereu voios. De ce să pierzi percepțiile tale spirituale în cuvinte inutile? Când ai umplut găleata conștiinței tale cu laptele pocii, menține-o așa, nu o găuri prin glume și vorbe stupide. Nu glumi prea mult. A glumi este un stimulant fals. Nu se ivește din adevărata fericire, nu îți dă adevărata fericire. Când glumești mult, mintea devine neliniștită și ușoară, așa încât nu poate medita. Nu face din nefericire un obicei cronic, pentru că este orice, numai plăcut nu e să fii nefericit. Și faptul de a fi fericit este o binecuvântare pentru tine și pentru ceilalți. Este ușor să porți un zâmbet de argint sau să curgă dulcea fericire din vocea ta. Atunci de ce să fii ursus și să împarți nefericire în jurul tău? Nu este niciodată prea târziu ca să înveți. Ești atât de bătrân ca și gândurile tale cronice și ești atât de tânăr precum te simți acum, în pofida vârstei tale. Când vine Domnul părere de rău, nu îi da putere, recunoscându-i prezența. Dacă îl hrănești cu nectarul lacrimilor tale, el va sta, el va pătrunde în curând în tot dormitorul vieții tale. În clipa în care vine, râde de el, asta îl va păcăli în bucuria lui. Apoi lovește-l în stomac. Aplică pumnii, brațele și coatele voinței tale și aruncă-l afară din camera vieții tale. Astfel vei câștiga o victorie și fizică, și metafizică asupra regretului. Omul care s-a născut dezavantajat la un anumit nivel ar trebui să reziste tentației de a se bălăci în autocompătimire. A-ți părea rău pentru tine înseamnă a-ți dilua puterea de a trece peste asta. Fericirea ta individuală depinde foarte mult de a te proteja pe tine sau pe familia ta de rezultatele negative ale bârfei. Să nu vezi răul, să nu vorbești de rău, să nu asculți de rău, să nu gândești rău, să nu simți răul. Cei mai mulți oameni pot vorbi despre ceilalți ore în șir și pot să alunece sub influența bârfei, ca sub o influență temporară a unui vin otrăvitor, intoxicant. Nu este ciudat că oamenii pot vorbi de greșelile altora ore în șir, cu un criticism caustic, ușor sau vesel, dar nu pot îndura amintirea propriilor lor greșeli. Data viitoare când ești tentat să vorbești despre slăbiciunea morală și mentală a altora, începe imediat să vorbești tare despre propria ta slăbiciune morală și mentală, numai pentru 5 minute, să vezi cum este, dacă îți place. Dacă nu îți place să vorbești despre propriile tale greșeli, dacă te doare să faci acest lucru, ar trebui să te simți mult mai rănit atunci când vei spune lucruri neplăcute care pot răni alți oameni. Educă-te pe tine și pe fiecare membru al familiei tale să se rețină în a vorbi despre alții. Nu ajuți o persoană când îi scoți în față slăbiciunea. În schimb, ori o descurajezi, ori o înfurii, ori o rușinezi, astfel încât încetează să mai încerce să fie o persoană bună. Când îi iei unei persoane simțul demnității, vorbind-o de rău în mod deschis, îi produci disperare. Când un om este deprimat, asta înseamnă că este prea conștient de propria sa slăbiciune.
Prin critica distructivă tu îl împingi și mai departe în mlaștina descurajării în care deja se neacă. În loc de a bârfi despre acest om, ar trebui să îl tragi afară din mlaștină prin cuvinte de încurajare, de iubire. Numai atunci când cineva îți cere ajutorul, trebuie să-i oferi sprijin spiritual și moral. Copiilor sau persoanelor iubite și apropiate le poți oferi sugestiile tale prietenoase, umile, în orice clipă, înlăturându-le rezervele ce țin de delicatețe sau discreție. Nu judeca și nu vei fi judecat. Pentru că vei fi judecat chiar cu judecata pe care tu o folosești, iar măsura pe care o vei lua se va întoarce la tine. Matei 7.1-2. Mulți noroi trebuie să înlături din casa ta mentală. Nu te afunda în rău vorbind despre noroiul mental al altor oameni, ci ocupă-te și eliberează-ți propria ta viață de slăbiciune. Vindecă-te în tăcere de dorința de a critica și, atunci când te-ai eliberat de condamnare și bârfă, învață-i pe alții să fie mai buni prin inima ta înțelegătoare și prin exemplul bun. Cuvintele rele folosite într-o izbucnire de emoții sunt ca o conflagrație care se împrăștie deasupra pădurii prieteniei și arde toate plantele verzi ale comportării amabile și ale gândurilor înțelegătoare. Oamenii îmbătați cu excitare și obișnuiți cu sclavia furiei sunt incendiatori emoționali care, la cea mai mică provocare, aprind bețele de chibrit ale cuvintelor mânioase și pun focul pe liniștea interioară a sufletelor. Așa cum focurile din pădure cauzează pierderi de milioane de dolari pentru țară, așa și incendiatorii emoționali, punând foc pe fericirea unor milioane de oameni, cauzează pierderi de miliarde de dolari gândirii creative și o mare pierdere de energie și nervi umani. Pentru a fi bun, nu este necesar să fii de acord cu tot. Dacă nu ești de acord, rămâi mereu calm și amabil. Slăbiciunea umană este să devii furios și să începi să o cărăști, dar puterea divină este să ții în frâu nervii și cuvintele. Orice te-ar provoca, reține-te, prin tăcerea calmă sau prin cuvinte amabile sincere, arată că bunătatea ta este mai puternică decât urâțenia celeilalte persoane. Înaintea luminii delicate a iertării tale, toate dușmaniile inamicilor tăi se vor topi. Dacă suferi de indigestia asprimii sau iritabilității, bea medicamentul suavității. Dacă te hotărăști să te schimbi, începe prin a vorbi în cuvinte sincere, amabile celor cu care ai fost pe nedrept aspru. În primul rând, fii amabil cu rudele tale apropiate. Când poți face asta, vei fi amabil cu toți oamenii. Fericirea își are baza pe altarul înțelegerii și al cuvintelor prietenești. Cuvintele aspre sunt criminali nemiloși ai prieteniilor de durată și ai armoniei căminelor. Izgonește-le pentru totdeauna de pe buzele tale și construiește căminul asigurat contra nenorocirilor. Cuvintele sincere, frumoase sunt ca un nectar pentru sufletele însetate. Ele se cer peste tot. Cuvintele frumoase creează fericire în prieteni, dușmani, biserici, birouri și peste tot. Oamenii se simt fericiți când o persoană arțăgoasă părăsește camera și sunt veseli când apare un prieten sincer, cu vocea frumoasă.
Oamenilor le este frică de bolile care dezintegrează, cele care cuprind corpul, dar puțin dintre ei vânează un tratament atunci când dețin boala psihologică a geloziei. Sach este area denumită o gangrena care mănâncă rădăcinile iubirii. Este mai rău decât asta. Epidemia geloziei se pare că a invadat și mințile tuturor naționalităților. Gelozia este tuberculoza matrimonială. Înghită viața de familie fericită, sănătoasă și o distruge în interior din cauza suspiciunilor. Succiala continuă comună acționează ca o erupție bronhică, afectând plămânii fericirii. Există, de asemenea, și tuberculoza afacerii. Când este vorba despre afacere, țesuturile cooperării și unității, elemente ce sunt viața unei organizații, încep ușor, dar rapid să decadă. Toate organizațiile sănătoase, politice sau religioase, ar trebui să se ferească de această boală care descompune. Protejează fericirea ta de distrugere. Dacă ești sclavul simțurilor tale, nu poți fi fericit. Dacă ești stăpânul dorințelor și poftelor tale, poți fi o persoană cu adevărat fericită. Dacă mănânci mai mult decât vrei, dacă îți dorești ceva care este împotriva conștiinței tale, dacă acționezi greșit, forțat de simțurile tale, împotriva voinței sinelui tău interior, atunci nu poți fi fericit. Oamenii care sunt sclavii simțurilor găsesc că obiceiurile lor proaste îi silesc să facă lucruri care îi vor răni. Obiceiurile rele îndărătnice vor lovi cu bâta puterea voinței tale de fiecare dată când încearcă să preia conducerea și să-ți îndrume gândurile către regatul acțiunii potrivite. Remediul stă în faptul de a salva puterea voinței din închisoarea puterii simțurilor. Cedarea în fața obiceiurilor rele înseamnă să le faci mai puternice, iar puterea voinței va fi mai slabă. Luptă-te cu obiceiurile proaste ale mâniei, găsirii mereu de greșeli, geloziei, fricii, inerției, mâncatului prea mult, sau cu orice slăbiciune personală ai avea, nesupunându-te tentației împotriva voinței tale. Când te hotărăști să faci ceva despre care știi că este drept, fă acel lucru, oricât te-ar costa. Acest fapt va da voinței tale călăuzite de înțelepciune mai multă putere asupra obiceiurilor tale proaste. Renunță la eșecul material, indiferența spirituală, slăbiciunea mentală sau morală și meditațiile făcute cu jumătate de inimă de anul trecut, folosindu-ți voința pentru a prospera, exersând autocontrolul și meditând profund până când intri în legătură cu Dumnezeu. Aproape fiecare suflet este prizonierul simțurilor, ele fiind consolidate la suprafața corpului. Atenția sufletului este momită departe de regatul interior al măduvei spinării, al ochiului spiritual și al chakrelor, spre regiunile exterioare ale corpului, acolo unde lăcomia, tentația și atașarea au punctele lor puternice. Adeptul care vrea să conducă sufletul rege departe de mocirla ce provoacă suferința generată de simțuri va afla că nu poate face asta fără o confruntare severă între soldații simțurilor și cei divini ai sufletului. Dacă nu ai destulă putere a voinței, încearcă să dezvolți puterea de a nu vrea.
Când ești în fața unei cine, iar domnul lăcomie te îmbie să mănânci mai mult decât ar trebui și încearcă să adoarmă autocontrolul și să te arunce în groapa indigestiei, fii atent la tine. După ce te folosești de calitatea și cantitatea potrivită de mâncare, pur și simplu spuneți nu mai mănânc, ridică-te de la masă și fugi. Când cineva te strigă, John, vino înapoi și mănâncă mai mult. Nu uita de plăcinta delicioasă cu mere, atunci tu trebuie să spui doar, nu mai vreau. Gândurile de rea credință, tentație sau răzbunare sunt soldații simțurilor care produc suferință. Ei vor să cucerească regatul fericirii și să te țină prizonierul închisorii nefericirii și durerii. Când soldații gândurilor greșite se aliniază pentru a ataca pacea ta interioară, trezește soldații luminii, cinstei și autocontrolului și începe un atac violent. Adu-ți aminte, este alegerea ta dacă vrei să-ți conducă viața lăcomia, sclavia simțurilor, mânia, ura, răzbunarea și grijile, sau dacă lași soldații divini ai autocontrolului, calmului, iubirii, iertării, păcii și armoniei să-ți conducă regatul mental. Îndepărtează obiceiurile rebele ale simțurilor care au adus suferința în împărăția păcii tale. Fii regele tău și lasă soldații bunătății și ai obiceiurilor bune să conducă regatul minții tale. Atunci fericirea va domni în tine pentru totdeauna. Și ceea ce faci bun și ceea ce faci rău dă-i lui Dumnezeu. Bineînțeles, asta nu înseamnă că trebuie să faci în mod deliberat lucruri care sunt rele, dar, când nu te poți abține din cauza obiceiurilor rele prea puternice, simte cum Dumnezeu acționează prin tine. Fă-l pe el responsabil. Lui îi place asta. Pentru că el vrea ca tu să-ți dai seama că el îți visează existența. Atât timp cât te străduiești, Dumnezeu nu te va lăsa singur niciodată. Capitolul 4. Învață cum să te comporți. Niciodată nu îi pot mulțumi maestrului meu îndeajuns pentru că îmi spunea constant, învață cum să te comporți. Am descoperit că mă pot vedea mai clar prin mințile altora, în special prin mintea imparțială a maestrului meu, decât prin înțelegerea proprie încețoșată. Am început să mă alătur minților calme și să le întreb cum arăt eu din perspectiva percepțiilor lor mentale, pentru că am descoperit că era o diferență între ceea ce credeam eu că gândeau alții despre mine și ceea ce gândeau de fapt alții despre mine în mintea lor. E nevoie de mult curaj pentru a risca o bătălie de cuvinte, sau orice altă problemă, numai pentru că le spui oamenilor greșelile lor. De aceea, majorității oamenilor le este frică să te critique pe față. Majoritatea oamenilor te mușcă pe la spate și te critică în liniștea minților lor. Prietenii tăi intim nu te critică pe față de frică să nu te ofenseze, dar te critică în interior, așa cum și tu faci în cazul lor. Dacă vrei să știi ce cred prietenii tăi despre tine, comportă-te perfect și îmbogățește-te constant fiind bun la suflet, înțelept, calm, meditativ, curajos, prietenos, sincer, curtenitor, metodic,
sincer cu lumea ta, dar fără frica de a fi ferm, iar prietenii tăi vor fi atât de copleșiți de bunătatea ta încât vor gândi și vor vorbi pe față despre ceea ce ești cu adevărat. Învață cum să te comporți și cum să fii fericit, și vei influența toți oamenii cu care te întâlnești să se comporte potrivit și să fie fericiți. La început, autocontrolul produce nefericire din cauza separării de plăcerea produsă de simțuri. După ce autocontrolul ajunge la maturitate, sufletul începe să experimenteze percepții mai fine, mai fericite și să se bucure mai mult decât atunci când trăia identificându-se cu plăcerile simțurilor. Adeptul, suferind de frica sentimentului de goliciune, trebuie să realizeze faptul că renunțarea nu este un sfârșit în sine. Mai degrabă învață omul să-și direcționeze atenția de la plăcerile cauzate de simțuri la cele din adâncurile sufletului. Să nu trăiești niciodată cu gândul la lipsuri. Adu-ți aminte mai bine de lucrurile bune pe care le-ai făcut și de bunătatea care există în lume. Convinge-te de perfecțiunea nativă pe care o ai în interior. Astfel vei fi atras să-i aduci aminte de natura ta eternă în calitate de copil al lui Dumnezeu. Împlinirile care contează nu sunt cele la care ajungem în exterior, ci sunt victoriile pe care le avem în noi înșine. Haideți să creăm locuințe interioare de bună calitate, ridicându-le în voi ale umilinței unde se adună ploile milosteniei lui Dumnezeu și ale gândurilor bune ce ni le poartă alții. Grația divină poate face fertilă inima cea mai aridă, transformând deșertul brun într-o grădină plină de verdeață, cu fericire și pace interioară. Dacă vrei să fii iubit, începe prin a iubi pe alții care au nevoie de dragostea ta. Dacă te aștepți ca alții să fie cinstiți cu tine, atunci începe prin a fi cinstit cu tine însuți. Dacă vrei ca alții să fie înțelegători cu tine, începe să-i înțelegi pe cei din jurul tău. Dacă vrei să fii respectat, trebuie să înveți să respecti pe toată lumea, și tânări, și bătrâni. Dacă vrei o dovadă de pace din partea altora, trebuie să ai pacea în tine. Dacă vrei ca alții să fie religioși, începe să fii și tu spiritual. Orice ai vrea să fie alții, mai întâi tu trebuie să fii asta. Apoi îi vei găsi pe alții care vor răspunde în aceeași manieră ca a ta. Este ușor să-ți dorești ca alții să se comporte perfect cu tine, este ușor să le vezi greșelile, dar este foarte dificil să te comporți adecvat și să-ți vezi propriile greșeli. Dacă îți poți aduce aminte să te comporți bine, alții vor încerca să-ți urmeze exemplul. Dacă îți poți găsi greșelile fără să-ți dezvolți un complex de inferioritate și te poți îngriji să te corectezi, atunci îți vei folosi timpul mai profitabil decât l-ai fi petrecut dorind ca alții să fie mai buni. Exemplul tău bun va face mult mai mult pentru a-i schimba pe alții decât dorința, furia sau cuvintele tale. Cu cât devii mai bun, cu atât mai mult cei din jurul tău vor crește, iar tu vei deveni mai fericit. Cu cât devii mai fericit, cu atât vor fi mai fericiți și oamenii din jurul tău. Oamenii care stagnează sunt nefericiți. Oamenii extrem de ignoranți de-abia dacă știu ce înseamnă să fii fericit sau nefericit.
Este mai bine să fii nefericit cu ignoranța ta, decât să mori fericit cu ea. Oriunde ai fi, rămâi treaz și atent la gândirea ta, la percepție, intuiție, fii mereu gata să apreciezi comportamentul exemplar sau să-l ignori pe cel rău. Cea mai mare fericire a ta constă în faptul de a fi mereu gata să înveți și să te comporți în mod potrivit. Cei mai plictisiți oameni, care cred că au epuizat bucuriile vieții, nu știu că o lume de consolare stă în cărțile bune. O minte liberă este locul de muncă al grijii și disperării. În alegerea cărților, prima preferință ar trebui să fie cărțile spirituale care nu au dogmă. În studiu, trebuie să stăpânești unul sau mai multe subiecte, dar ar trebui să știi de asemenea ceva din fiecare subiect, inclusiv botanică, logică, astronomie, muzică, limbi străine și politică. Studiul fiziologiei este foarte important. Citește o revistă științifică bună în fiecare lună. Cititul este cel mai bun exercițiu intelectual pentru interior. Îți ține mintea ocupată și intelectul în exercițiu. Una sau două ore pe zi îi vor da oricărei persoane o educație amplă în 10 ani. Asta dacă alege cărțile potrivite. Nu pierde timpul și nu-ți leza facultățile mentale citind cărți fără scop sau bune de aruncat la gunoi. A nu cultiva un interes sincer pentru cărți înseamnă să pierzi moștenirea atâtor secole. Dacă nu te poți înțelege cu prietenii sau cu lumea, citește cărți și păstrează compania acestor prieteni tăcuți care au puterea de a te liniști și a te inspira. Cei care sunt în mod real înclinați spre societate vor găsi în cărți o nouă putere pentru a ajuta umanitatea. Prin lecțiile din cărțile scrise de oameni talentați și nobili. Citește, subliniază și digeră în interior pasaje selectate din cărți valoroase, discută subiectele importante cu persoane inteligente. Gândirea logică asupra unei anumite idei este cea mai bună modalitate să dezvolți originalitatea ideilor tale. Atunci când te gândești, ține ochii închiși și mintea concentrată total pe subiectul studiului tău. Nu face nimic fiind atent pe jumătate sau cu jumătate de inimă. Cărțile bune sunt mereu prietenii tăi tăcuți. Când ești îngrijorat sau când suferi, ia o carte și îngroapă-te în ea. Ascultă cuvintele care te liniștesc și te inspiră ale marilor minți ale secolelor. Dacă citești cărți spirituale, alege-le pe cele care conțin ideea de realizare a sinelui. Asemenea cărți, precum Biblia și Bhagavad Gita, nu ar trebui să fie citite ca și cum ai citi un roman. Citește un pasaj, gândește-te la semnificația sa și meditează asupra adevărului acestuia. Apoi încearcă să trăiești acest adevăr în viață. Există 3 Biblii din care eu mă inspir: Biblia creștină, cea hindusă Bhagavad Gita și ale mele 7 din eternitate, care mi-au fost dăruite de Dumnezeu. Prin meditație și percepție intuitivă eu primesc mai multe adevăruri intelectuale decât prin lectură. Citește cărți după meditație. Critică aceste cărți prin percepție intuitivă. Țineți mintea ocupată în cea mai mare parte a timpului, dacă nu meditezi.
În timpul liber, fii ocupat citind cărți interesante, cele care îți protejează mintea de gândurile inutile ce creează plictiseală și nemulțumire. Soțul și soția ar trebui să își echilibreze iubirea prin autocontrol și prin lectura și discutarea împreună a unor cărți bune, în loc de a-și ocupa mintea cu războaiele de familie sterpe sau încăierarea matrimonială care distruge pacea. Dacă vrei să fii fericit, învață să trăiești singur și să te cufunzi în introspecție cu privire la orice fel de experiență aleasă de tine. Uzuală este prețul fericirii adevărate. Când ești forțat să fii într-o mulțime de vorbitori, retrage-te în celula gândurilor tale adânci și bucură-te de pacea fântânii interioare de liniște. Nu glumi prea mult. Și mie, așa cum bine știi, îmi place să râd, dar, dacă mă hotărăsc să fiu serios, nimeni nu mă poate face nici măcar să zâmbesc. Fii fericit și vesel, cel mai important, în interior. Fii grav în exterior, dar în interior vesel. Nu irosi percepția prezenței lui Dumnezeu, cea primită în meditații, prin discuțiile fără rost. Cuvintele inutile sunt precum gloanțele, ele găuresc oala cu lapte a păcii. Acordând timp conversațiilor inutile și râsului zgomotos, îți vei da seama că nu ai rămas cu nimic în interior. Umple oala conștiinței tale cu laptele păcii tale meditative și apoi menține-o în acest stadiu. A glumi înseamnă fericire falsă. Prea mult râs perforează mintea și permite păcii din oală să se scurgă afară, risipind-o. Meditează în mod regulat și vei găsi o bucurie în interior care este reală. Atunci vei avea ceva cu care să compari plăcerile simțurilor. Această comparație te va face automat să-ți dorești să abandonezi regretul produs din obiceiurile proaste. Cea mai bună cale de a depăși tentația este să ai ceva care te împlinește mai tare ca mijloc de comparație. Nu-ți lăsa niciodată mintea să fie sedusă de neliniște glumind prea mult, prin prea multe distracții și așa mai departe. Fii profund. De îndată ce te cufunzi în neliniște, toate tulburările vechi vor începe să-și exercite atracțiile din nou spre minte, sexul, vinul și banii. Bineînțeles, puțină distracție și amuzament sunt bune, în mod ocazional, dar nu lăsa superficialitatea să te posedeze. Și eu râd uneori, așa cum bine știi. Dar, când aleg să fiu serios, nimeni și nimic nu mă poate scoate din sinele meu. Fii profund în orice ai face. Chiar și atunci când râzi, nu îți pierde calmul din interior. Fii vesel în exterior, dar retras mereu în interior. Fii concentrat pe bucuria din interior. Trăiește mereu în sine. Coboară un pic atunci când trebuie, ca să mănânci sau să vorbești, sau pentru a-ți face treaba, apoi retrage-te din nou în sine. Fii activ în mod calm și calm în mod activ. Aceasta este calea unui yogin. Atunci când vin zilele înnourate, gândește-te la mulțimea de zile senine pe care le-ai avut. Când vine melancolia și te face să simți că va prelua controlul asupra vieții tale, gândește-te la zilele nenumărate de fericire de care te-ai bucurat în trecut.
Este un semn de nerecunoștință față de cel care dă toate darurile să uiți zâmbetele sănătoase de care te-ai bucurat timp de 50 de ani numai pentru că ai fost bolnav timp de 6 luni. Este inutil să-ți dezechilibrezi mintea și să uiți ani de fericire luând prea în serios regretele din câteva săptămâni sau luni. Să nu-ți fie frică de această ignoranță muritoare temporară, pentru că în sufletul tău stă îngropată mina nedeschisă a înțelepciunii lui Dumnezeu. Din moment ce ești făcut după imaginea lui, toată înțelepciunea și fericirea sa stau ascunse undeva în pivnița dezorganizată a inconștientului tău. Să zâmbești când toate lucrurile merg bine este ușor și natural, dar să zâmbești chiar și când toate lucrurile încearcă să te distrugă este dificil, ține de supraconștiință, este admirabil, fiind de fapt prevestirea fericirii nemuritoare. Devină un specialist în zâmbet și un doctor al melancoliei, vindecând cu razele zâmbetelor tale toate inimile triste și plictisite pe care le întâlnești. Când ești bolnav, nu te concentra pe durata suferinței tale, ci visează la anii tineri și sănătoși de care deja te-ai bucurat. Ceea ce ai avut poți avea din nou, dacă încerci îndeajuns. Să renunți este calea cea mai mizerabilă și dificilă pentru drumul acesta lung, să încerci din greu până când reușești este calea cea mai ușoară. Risipește tristețea cu bucurie, distruge gândurile bolnave ale eșecului cu succesul tonic al conștiinței. Șlefuiește lipsa de armonie cu dalta armoniei. Cauterizează grijile prin calm. Aruncă regretele în flăcările fericirii. Fă de rușine asprimea prin amabilitate. Detronează gândurile bolnave și pune regele vitalității pe tronul traiului potrivit. Alungă neliniștea și ignoranța de pe malurile minții tale. Stabilește regatul liniștii în interior, iar Dumnezeul fericirii va intra nestingerit. Capitolul 5. Cheia este simplitatea. Simplitatea nu înseamnă sărăcia dureroasă, nu este polul opus al bogăției. A trăi simplu înseamnă să urmezi calea liniștită a moderației. A avea o viață echilibrată între extremele opuse este de fapt fericirea interioară. Adevărații iubiți, în armonie cu ei înșiși și cu lumea din jurul lor, acceptând cu bucurie orice le vine în cale, sunt îndreptățiți să le fie milă de mulți regi. Fericirea este starea de a fi reală și naturală a omenirii. Puțini oameni o găsesc pentru că majoritatea trăiesc la periferia ei, ei se îndepărtează cât de mult pot de centrul lor din interior. Cu cât devin mai bogați și mai influenți, cu atât se simt mai goi în interior. În rândul regilor, dorința de fericire este mai adesea zădărnicită decât împlinită. Dorința lor aprigă naturală este necată în mare din cauza fluxului zilnic de oameni care doresc favoruri de la ei. Speranța lor pentru înțelegere umană este cufundată și zdrobită de un val de competiție pentru atenția lor. Cu cât este mai mare mulțimea care îl înconjoară pe un rege, cu atât este mai mare sentimentul său de singurătate. Oameni din toată lumea,
căutând fericirea în exterior, descoperă la sfârșit că au căutat-o într-un corn al abundenței gol, lipindu-și cu fervoare buzele de marginea unui pahar de cristal în care niciodată nu a fost turnat vinul bucuriei. Fericirea constă în a face cele mai puternice eforturi de a reduce dorințele și nevoile tale și în a cultiva abilitatea de a uni acele nevoi cu voința, mereu încercând să zâmbești, și în interior, și la exterior, în ciuda oricărei situații neplăcute. Fii tăcut și calm în fiecare noapte cel puțin pentru 10 minute, mai mult dacă este posibil, înainte să te culci, și la fel dimineața, înainte de a te scula din pat. Acest fapt va produce un obicei curajos și rezistent al fericirii care te va face capabil să întâlnești toate situațiile care te vor pune la încercare în lupta de zi cu zi a vieții. Cu această fericire neschimbătoare din interior, du-te și caută să-ți îndeplinești cerințele din ziua respectivă. Caută fericirea mai mult în minte și mai puțin în achiziția de lucruri. Fii atât de fericit în mintea ta, încât nimic din ce va veni spre tine să nu te poată face nefericit. Apoi te vei putea descurca cu lucruri cu care te-ai obișnuit. Fii fericit știind că ai puterea să nu fii negativ. Fii conștient de asemenea că nu vei mai fi niciodată atât de limitat la lumea materială încât să uiți fericirea din interior, chiar dacă ajungi să fii milionar. Sunt atât de multe lucruri aici în America pe care le-am dorit pentru țara mea sărăcită. Dar, în timp, am descoperit că oamenii nu sunt atât de fericiți, în medie, cum sunt țăranii din India, dintre care mulți nu-și pot permite mai mult de o singură masă pe zi. În pofida prosperității materiale, oamenii de aici nu au aceeași fericire interioară. Americanii sunt saturați de un exces al plăcerilor simțurilor. Fericirea îi ocolește pentru simplul motiv că ei o caută peste tot în afară de ei înșiși. Majoritatea a ceea ce este numit fericire este doar suferință deghizată. Te poți bucura că mănânci un fel imens, dar este posibil să existe efecte neplăcute, precum indigestia acută sau durerea de stomac. Cea mai grozavă modalitate de a crea pentru tine fericirea este să nu îngădui să te controleze momelile simțurilor și obiceiurile rele, ci să fii un conducător astru al propriilor tale obiceiuri și pofte. Așa cum nu îți poți satisface foamea prin a hrăni altă persoană, nu poți găsi fericirea în satisfacerea mai multor cereri din partea simțurilor tale. Prea mult lux nu produce fericire, ci, din contră, te îndepărtează de mintea ta. Nu îți petrece tot timpul căutând lucruri care te fac fericit. Fii mereu mulțumit, atât în lupta pentru prosperitate, cât și atunci când ajungi la ea. Poți fi regele fericirii într-o colibă zdrențăroasă, sau poți fi o victimă torturată de nefericire într-un palat. Fericirea este exclusiv un fenomen mental. Trebuie să o stabilești mai întâi foarte bine în tine, apoi, prin hotărârea fermă de a fi mereu fericit, treci prin lume căutând sănătate, prosperitate și înțelepciune. Vei găsi o fericire mai mare dacă vei căuta succesul printr-o atitudine mereu de veselie decât dacă încerci să câștigi dorința inimii cu o minte nefericită, indiferent care ar fi dorința.
Este mai ușor să cheltuiești decât să câștigi. Este mai greu să economisești decât să câștigi. Majoritatea oamenilor cheltuie mai mult decât câștigă. Banii în plus sunt obținuți prin împrumut sau prin cumpărare cu promisiunea plății în viitor. Nu trebuie să simți mereu că trebuie să ții pasul cu moda. Să încerci să ai mai mult decât îți permite portofelul înseamnă să trăiești într-o constantă grijă mentală. Să cheltuiești mai mult decât câștigi înseamnă să trăiești într-o sclavie eternă. Odată cu arta de a face bani, trebuie să înveți și arta de a economisi. Un venit mare nu îți face bine dacă îți creează obiceiuri de lux fără niciun fel de economie. Gândește-te pentru un moment, dacă te îmbolnăvești deodată, cum vei continua fără venitul obișnuit, dacă nu ai nici o economie făcută. Este un lucru rău să cultivi obiceiuri de lux dacă ai numai un venit mic. Nu este mai bine să trăiești simplu și cumpătat și în realitate să devii bogat? Ar trebui să folosești o pătrime din venitul tău pentru traiul simplu, iar celelalte 3/4 să le economisești, astfel liniștindu-ți mintea cu sentimentul de securitate. Păstrează ceea ce câștigi în mod cinstit. Nu juca banii aceștia și nu îi pierde încercând să devii bogat rapid. Fericirea poate fi deținută prin exercițiul autocontrolului, cultivând obiceiuri de trai simplu și gândire înaltă, cheltuind mai puțin, chiar dacă câștigi mai mult. Fă un efort să câștigi mai mult pentru a-i ajuta pe ceilalți să se ajute. Bucuria este o floare prea delicată pentru a înflori în atmosfera plină de funincine a minților lumești, cele care râvnesc la fericirea banilor și posesiunilor. Bucuria se ofilește când oamenii o udă în mod nepotrivit prin crearea de condiții pentru fericirea lor, spunându-și, nu voi fi cu adevărat fericit până când nu voi obține mașina aceea sau rochia sau casa sau vacanța la mare. Oamenii materialiști, oricât de frenetic urmăresc fluturele fericirii, nu reușesc niciodată să îl prindă. Chiar dacă dețin tot ce a fost răvnit de inimile lor, fericirea totuși îi va ocoli. Pe de altă parte, fericirea înflorește natural în inimile acelora care sunt liberi în interior. Ea curge spontan, ca un izvor de munte după ploile repezi din aprilie, în mințile care sunt mulțumite cu un trai simplu și care renunță de bunăvoie la dezordinea inutilelor așa numite necesități, ca stelele de vis ale unei minți neliniștite. Când o persoană renunță la ambiția exterioară pentru a căuta liniște în sine, ar putea simți o nostalgie clară, trecătoare, pentru obiceiurile sale vechi, familiare. Obișnuit cu ceea ce a fost pentru el ocupația, simplitatea le-ar putea lovi din când în când, la început, ca fiind stearpășine atractivă. Dar treptat, dacă perseverează, se va obișnui cu lumea interioară și va descoperi o fericire crescândă în suficiența sufletului. Va aprecia din ce în ce mai profund semnificația fericirii adevărate. Omul poate experimenta din când în când sentimentul de pierdere după ce a eșuat în strădaniile sale lumești. Atunci viața ei se va părea la început lipsită de orice fir de speranță. Dacă totuși, după ce a rătăcit în deșert pentru un timp, el se hotărăște să înfrunte curajos noul mediu,
va realiza în final că viața nu s-a schimbat deloc în punctele esențiale, că orice i s-a întâmplat a fost definit ca fiind un eșec doar de propria sa imaginație. Atunci își poate aduce aminte de momente mai fericite, plăcerile simple, de exemplu, de care s-a bucurat când era copil. Deodată va înțelege că acea mulțumire interioară este singura definiție valabilă a succesului și, în mod minunat, acea mulțumire este singurul lucru din viața lui pe care nu trebuie să îl piardă niciodată. În orice caz, pustiul pierderii aparente, al eșecului și dezamăgirii poate fi convins să înflorească din nou, ca un deșert steril după o ploaie abundentă. Luncile păcii care înfloresc din nou apar deodată în mințile care caută liniștea din interior. Sufletul cunoaște atunci o fericire mai prețioasă decât succesul cel mai mare care poate fi atins prin acțiunile lumești. Dacă tu, dragă cititorule, vei aluneca sau vei cădea vreodată de pe vârful succesului și te vei găsi abandonat de avere și onoare, fiind forțat să trăiești în condiții umile, nu te întrista, mai degrabă urează-i bun venit acestei noi aventuri pe care viața a pus-o în fața ta. Dacă visele tale s-au năruit, atunci adaptează-te prin curaj la noile condiții. În simplitate vei găsi, chiar dacă nu ai căutat niciodată acolo, cea mai dulce fericire la care a năzuit inima ta. Viața îți va da mai mult decât ai visat vreodată numai dacă îți vei redefini prosperitatea, nu ca un câștig lumesc, ci ca o mulțumire interioară, divină. Capitolul 6. Dorința de a fi fericit trebuie să includă și fericirea celorlalți. Când îi slujim pe ceilalți, ne slujim și pe noi înșine. Nu te gândi, eu îi voi ajuta pe alții, gândește-te mai degrabă, îmi ajut semenul, lumea mea pentru că altfel nu pot fi fericit. Legea vieții este creată să ne învețe cum să trăim în armonie cu natura obiectivă sau cu natura noastră adevărată. Dacă atingi cu degetele o plită fierbinte, te vei arde. Durerea pe care o vei simți va fi o atenționare pusă acolo de către natură pentru a te proteja, pentru a nu-ți răni corpul. Iar dacă îi tratezi aspru pe ceilalți, vei primi înapoi asprime, și de la ceilalți, și de la viață. În plus, inima ta se va zbârci și se va usca. De aceea natura atenționează oamenii că prin răutate ei se vor dezarmoniza față de sinele interior. Atunci când știm care este legea și ne comportăm în consecință, vom trăi în fericire eternă, sănătoși și în armonie perfectă cu noi înșine și cu viața. Acum câțiva ani am avut un instrument muzical foarte bun, un esraj din India. Îmi plăcea să cânt muzică devoțională la el, dar într-o zi un vizitator l-a admirat. Fără să ezit, i l-am dat. Ani mai târziu cineva m-a întrebat, nu ți-a părut nici un pic rău, nici măcar pentru o clipă? I-am răspuns. Să împarți fericirea cu alții înseamnă numai a-ți mări fericirea. Iubiții își pot găsi fericirea unul în altul numai dacă trăiesc vieți simple, neîmpovărându-și existența prin opulență artificială sau ambiții dificile.
Când doi indivizi egoiști devin uniți formal prin căsătorie, ei vor fi separați la nivel mental atâta timp cât fiecare este limitat de iubirea de sine. Încuiați în celulele închisorii create de egoism, nu vor atinge niciodată împreună fericirea și armonia. În a iubi, nu în a fi iubit, stă cheia care va descuia ușile inimilor lor, aducându-le fericire conjugală. Iubirea de sine înseamnă să te închizi în sine. Când cuplurile învață să-și lărgească simpatiile și renunță să se limiteze la ei înșiși, ori individual, ori numai între ei, ori numai ca familie, ei își pot transforma relația, iar haosul emoțional produs de egoist se va transforma într-o relație de iubire divină, fără egoism. Iubirea fără egoism este cheia. Cuplurile care la început și-au definit relația în termenii de eu și tu, mai târziu, prin creșterea înțelegerii, învață să gândească unitar. Iubirea umană se poate extinde astfel în iubirea de Dumnezeu. Fără Dumnezeu, iubirea umană nu este niciodată perfectă. Nici o căsătorie nu este cu adevărat fructuoasă fără ingredientul secret al iubirii divine. Iubirea pământească ce nu atinge îmbrățișarea divinității nu este cu adevărat iubire. Este adorarea egoului, este egoistă, căci este înrădăcinată în dorință. Adevărata iubire emană din Dumnezeu. Numai inimile care au fost purificate de expansiunea sinelui pot îmbrățișa plenitudinea acestei iubiri. Prin extindere, sentimentele inimii devin canale prin care iubirea lui Dumnezeu se scurge afară pentru toată lumea. Oamenii care găsesc fericirea în căsătorie nu își găsesc fericirea, de fapt, unul de la altul. Mereu vine din interiorul lor. Ce trist este să-i vezi pe oamenii care suferă, doar pentru că își bazează toate așteptările de fericire pe alți oameni. Fericirea lui Dumnezeu îi face pe cei care o dețin să fie plini de compasiune pentru cei care au pierdut sensul existenței lor. Dar compasiunea nu mai se adaugă fericirilor interioare, nu o diminuează, pentru că fericirea este leacul căutat de toți oamenii, chiar dacă această căutare se petrece la nivel conștient sau inconștient. Nu este o problemă laterală, nelegată de suferință. Cu cât omul se simte mai fericit în interior, cu atât mai mult își dorește să împartă această fericire cu toată lumea. Bucuria divină vine din extinderea sinelui. Suferința, pe de altă parte, este fructul egoismului sau al unui eu îngust. Bucuria trezește în inimă compasiunea. Îl face pe om să vrea să insufle fericire divină în cei care sunt înlăcrimați de durere. Fericirea în sine, deși un bun universal, nu trebuie niciodată să fie impusă asupra celorlalți. De fapt, niciodată nu poate fi impusă. Reformele, dacă nu sunt întreprinse păstrând voința divină, creează haos. Binele pe care îl facem trebuie să fie, de asemenea, oferit cu iubire și respect pentru liberul arbitru al altora. Respectul nostru pentru ei ar trebui să fie, mai presus de toate, pentru partea divină din ei. Caritatea nu trebuie niciodată să-i priveze pe cei care primesc de demnitatea lor divină. Atunci când dăm, trebuie să îi încurajăm pe ceilalți să dea cel puțin ceva înapoi.
Noi trebuie să îi facem să simtă mulțumirea noastră pentru sprijinul lor. Nu vor beneficia de nimic dacă vor primi bunătatea noastră în mod pasiv. Când un tăietor de diamante vrea să producă o piatră frumoasă, știe că trebuie să o taie de-a lungul clivajului său natural. Tăierea ei nu trebuie să fie la întâmplare, doar pentru a satisface imaginația sa abstractă. Același lucru este adevărat în a arăta frumusețea din natura umană. Trebuie să ținem cont de realitățile altora și niciodată să căutăm să ne o impunem pe a noastră. Pe măsură ce o persoană evoluează din punct de vedere spiritual și descoperă bucuria și perspectiva divină în sine, vrea în mod natural să găsească căi de a aduce acest simțământ strălucitor al fericirii și starea de bine întregii omeniri. Dar învață în curând că trebuie să trateze lucrurile așa cum sunt. De exemplu, instabilitatea mentală de orice fel și regretul ca un fel de dezechilibru mental trebuie să fie vindecate cu precizie, deseori în mod treptat, fără un șoc neașteptat, chiar de bucurie, care ar agrava, nu ar vindeca tulburarea. Este potrivit și bine ca fiecare dintre noi să facă tot posibilul pentru ca lumea aceasta să fie un loc mai bun de trăit. Dumnezeu nu este mulțumit de egoism. Dacă un adept adună cu egoism chiar și grația pe care o primește în meditație, el dă putere eului său, nu sufletului. Nu poate fi mereu posibil pentru noi să îndeplinim repede și ușor scopurile noastre altruiste. Acest fapt nu ar trebui să ne împiedice să facem binele pe care îl putem face. Creați după imaginea lui Dumnezeu, avem potențialul unei puteri divine ascunse. Ca atare, să trăim și să lucrăm dintr-un simț al călăuzirii și puterii sale din noi și nu din conștiința egoului. Cu cât trăim mai mult în conștiința prezenței sale, prin concentrare și meditație zilnică, cu atât mai sigur ne vom dezvolta puterile latente. Aceste puteri, născute din armonia noastră interioară, pot fi folosite pentru a depăși orice dificultate pe care o întâmpinăm. Practică trimiterea de zâmbete arzătoare în ținta inimilor suferinde. De fiecare dată când inima suferindă a cuiva este penetrată de glonțul zâmbetului tău, atunci ți-ai atins țintă. Ucide melancolia cu sabia înțelepciunii. Cum vezi o inimă care suferă, trage în ea cu zâmbete de simpatie și cuvinte amabile. În clipa în care vezi pe cineva cuprins de nori de regret, împrăștie norii prin bombardamentul greu și continuu de zâmbete încurajatoare. Atunci când vezi posomorârea disperării, trage în ea cu zâmbetele care trezesc speranța. Nu forma obiceiul suferinței, ci creează obiceiul zâmbitului. Fii de neclintit împotriva insultelor și iartă și uită pe cei care te-au insultat. Nu te înfuria niciodată. Nu îți permite niciodată să devii victima furiei altuia. Fă ceea ce poți mai bine pentru a depăși dificultățile, dar zâmbește la început, la sfârșit și în orice moment. Nu există panaceu mai bun pentru suferință sau tonic revitalizant decât zâmbetele. Nu există podoabă mai bună decât aceea a zâmbetelor. Nu există putere mai mare cu care să depășești eșecul decât cea a unui zâmbet autentic.
Nu există frumusețe mai mare decât zâmbetul pocii și al înțelepciunii care îți strălucește pe față. O râse tăcut, zâmbește prin tot sufletul meu. Permite-i sufletului meu să zâmbească prin inimă, iar inima să zâmbească prin ochii mei. O prințe al zâmbetelor, urcă pe tron la umbra sprijinului meu, iar eu voi proteja sinele tău într-un castelul sincerității mele, astfel încât nicio ipocrizie rebelă să nu se poată furișa pentru a te distruge. Fă-mă un milionar al zâmbetelor, pentru a putea risipi liber zâmbetul tău în inimile triste peste tot. Începând chiar cu zorii, voi răspândi veselia la toți cei pe care îi întâlnesc azi. Voi fi soarele mental pentru toți cei care mi ies în cale astăzi. Voi arde lumânările zâmbetelor la pieptul nefericirii. Înaintea luminii care nu pălește a veseliei mele, întunericul va fi alungat de la pieptul fraților mei. Divină mamă, învață-mă cum să-i iubesc pe alții și cum să-i slujesc. Învață-mă să fiu autentic în cuvintele mele, așa cum vreau ca alții să fie autentici cu mine. Învață-mă cum să-i iubesc pe alții așa cum îmi doresc ca ei să mă iubească pe mine. Învață-mă, mamă, cum să-i fac pe alții fericiți, cum să-i fac să zâmbească. Învață-mă, mamă, să-mi găsesc fericirea în bucuria altora. Capitolul 7. Adevăratul succes și prosperitatea. Milioane de copii încep drumul vieții fără nicio destinație. Ei acționează ca niște motoare de jucărie, ce au puțină energie, mergând fără nicio pistă, numai pentru a distruge orice le iese în cale. Astfel de călătorii fără scop în viață sunt proprii multor oameni, pentru că în copilărie nu au fost niciodată îndreptați spre țelul potrivit și nu au fost bine echipați cu puteri sistematice pentru a-i face capabili să continue să meargă pe calea lor specifică. În această etapă a vieții, majoritatea oamenilor acționează ca niște păpuși care sunt mișcate de mediu, de instinctele prenatale și de destin. Niciodată nu știu ce roluri pot juca cu succes, nici nu-și pot armoniza îndatoririle cu planul general al dramei cosmice. Milioane de oameni își fac datoria în viață ca și cum ar fi într-o stare de somnambulism. Fără îndoială că trebuie să-ți descoperi calea vieții tale, analizându-ți copilăria și viața din prezent, înainte să o apuci pripit pe calea unei direcții greșite. Apoi, după ce ți găsești calea, încearcă să construiești în jurul ei toate metodele de a face bani care îți sunt la îndemână. Metodele tale de a face bani trebuie să fie create în limitele idealului tău, altfel poți avea bani, dar nu și fericire. Fericirea este posibilă numai dacă dorința de a face bani nu te poate ispiti să mergi pe calea greșită. Trezește-te! Nu este niciodată prea târziu să pui un diagnostic vieții tale. Analizează ceea ce ești și ceea ce este munca ta profundă, pentru a te putea face ceea ce vrei să fii. Ai talente și putere pe care nu le-ai folosit. Ai toată puterea de care ai nevoie. Nu există nimic mai măreț decât puterea minții. Scutură-ți mintea de obiceiurile meschine care te mențin legat de pământ. Zâmbește cu acel zâmbet continuu, zâmbetul lui Dumnezeu.
Zâmbește cu acel zâmbet puternic de cutezanță echilibrată, cu acel zâmbet de miliarde de dolari pe care nimeni nu ți-l poate lua. Oamenii de succes sunt cei care au curajul de a face un plan nepieritor în mințile lor cu privire la ceea ce vor construiască și să producă pe acest pământ. Apoi, ca finanțatori, își angajează abilitatea lor creatoare, drept constructori, puterea voinței, ca meșteșugar, atenția lor detaliată, iar ca muncitori, răbdarea lor mentală, și astfel se materializează visul lor. Ești nefericit pentru că nu vizualizezi cu îndeajuns de multă putere lucrurile mărețe pe care le vrei, sau nu-ți folosești puterea voinței, abilitatea ta creatoare, ori răbdarea pentru a le materializa. Fericirea vine odată cu capacitatea ta de a-ți manifesta la început cele mai mici dorințe și mai târziu cele mai mari vise. Trebuie să fii atent să nu nutrești ambiții nepractice în viață și, în consecință, să petreci ani întregi rătăcind prin mocirla sărăciei și sarcasmului din partea familiei și a prietenilor, în timp ce vânezi urmă de curcubeu. Creează-ți planuri mentale ale lucrurilor mici și continuă să le faci să se materializeze până când îți poți realiza și visele. Fii fericit pentru realizarea totală a succeselor mici, iar atunci vei ști cum să fii un milionar al fericirii, și apoi mai târziu să-ți materializezi visele mari ale vieții tale. Nefericirea este cauzată de eșec. Poți crea o fericire continuă pentru tine ne lăsând niciodată nimic să te tulbure în călătoria ta spre succes. Nu există obstacole, există numai oportunități. Omul este o ființă spirituală și materială. El trebuie să se dezvolte spiritual prin autodisciplină, dar trebuie să fie și eficient din punct de vedere material, dezvoltându-și capacitățile de a face afaceri. Omul primitiv era ocupat folosindu-și toate facultățile sale mentale pentru a-și satisface nevoile vieții materiale. Timpul și îl petrecea la vânătoare, mâncând, dormind. Omul modern încearcă în mod științific să rezolve problemele prezente ale vieții materiale. Ceea ce omul primitiv făcea fără metodă, omul modern face metodic. Această metodă folosită pentru succesul material a îmbunătățit, în mod indirect, facultățile sale interioare. Maestrii din India cred în dezvoltarea directă a facultăților interioare ale puterii voinței pentru a lupta împotriva tentațiilor și a sentimentului de slujire a semenilor. Din moment ce Dumnezeu ne-a dat foamea și avem un corp fizic de care să ne îngrijim, trebuie să avem bani câștigați în mod cinstit și să acordăm ajutorul potrivit semenilor noștri. Viața de afaceri nu trebuie să fie o viață materială. Ambiția afacerii poate fi spiritualizată. Afacerea nu este altceva decât a-i sluji pe ceilalți din punct de vedere material, în cel mai bun mod posibil. Oamenii etichetează acele magazine care încep doar de la ideea de a face bani drept vizuind de făcut bani. Dar magazinele care se concentrează numai pe a sluji oamenii prin cele mai bune articole la un preț minim sunt cele care se vor bucura mereu de succes și care vor ajuta la dezvoltarea morală a lumii. Nu voi uita niciodată observația unui vânzător al unui mare magazin de unde mi-alegeam o haină.
Domnule, nu încerc să-ți vând neapărat ceva. Încerc să aflu exact ceea ce îți trebuie. El știa că puteam cumpăra o haină de $200, dar mi-a vândut una de $60 care mi s-a potrivit exact. Mi-a făcut plăcere să obțin ceea ce voiam la un preț rezonabil. El și-a asigurat astfel în mine un client permanent al magazinului său. Dacă mi-ar fi vândut haina mai scumpă, nu m-aș mai fi întors acolo încă o dată. În acest mod oamenii ar trebui să își spiritualizeze ambiția de afaceri, gândindu-se să servească nevoile potrivite ale semenilor lor. Omul ar trebui să facă bani din crearea instituțiilor filantropice care servesc nevoile publicului. Când un om câștigă mulți bani făcându-i pe ceilalți prosperi și folosește din nou acea bogăție pentru a-i ajuta pe alții să se ajute pe sine, aceasta este o ambiție spiritualizată. Părinții bogați care le lasă prea mulți bani copiilor le sufocă evoluția câștigată de unul singur, a succesului și a fericirii. Sunt de acord cu domnul Henry Ford în ceea ce privește sprijinul ce trebuie acordat oamenilor pentru a se ajuta singuri, și nu cu caritatea umilitoare aducătoare de sclavie. Numai prin a avea ambiție încununată de ideea de a servi oamenii ambițioși din punct de vedere material vor găsi un motiv spiritual pentru a face bani. Fără ambiție, noi ne mutilăm abilitățile, astfel împiedicând progresul umanității. Un motiv pentru care oamenii din Orient au fost mai înclinați spre spiritual este din cauza că au luat viața mai ușor, au refuzat să se transforme în roboți ai afacerii și au avut mai mult timp pentru contemplație. Bineînțeles, multe persoane din Orient și-au folosit timpul liber pentru a-și hrăni obiceiurile de lenăvie, în locul realizării spirituale, dar, ca o regulă, orientalii au o percepție spirituală trează. Semenii noștri din vest și-au folosit timpul dezvoltând numai factorii materiali și intelectuali ai vieții. Ei sunt prea ocupați ca să se bucure de roadele muncilor materiale sau ca să cunoască pacea, relaxarea și fericirea. Mulți semeni din vest sunt sclavii unor angajamente mai puțin importante și uită de cel mai mare angajament, al contactului cu Dumnezeu, contact dătător de fericire. Semenii din vest trebuie să își facă timp. Lupta pentru viață este mai aprigă din cauza climatului mai rece, dar, prin folosirea pe scară largă a mașinilor, au un avantaj în fața semenilor din est. Ei își pot economisi timpul pentru a fi folosit mai puțin pe dans și alte distracții și mai mult pe studiile profunde asupra vieții. Activitățile de afaceri și banii sunt pentru confortul omului, dar lăcomia oarbă pentru ei nu trebuie să jefuiască omul de fericire. Nu sunt echilibrate 6 zile și nopți pline trăite ca o mașinărie, cu o parte dintr-o singură zi folosită pentru cultivarea spirituală. Săptămâna ar trebui alocată muncii, distracției și cultivării spirituale, realizarea interioară. Omul ar trebui să aibă ceva timp liber pentru sine. O zi pe săptămână, 5 zile pentru a face bani, o zi pentru odihnă și distracție și o altă zi pentru introspecție și duminica nu este îndeajuns, pentru că este singura sa vacanță. El vrea o zi pentru odihnă și este prea obosit pentru a medita.
cu 5 zile lucrătoare pe săptămână, așa cum a propus Henry Ford. Oamenii pot folosi seara de vineri, sâmbătă și duminica pentru a scăpa de mediul urban, astfel crescându-și longevitatea. Șeful poliției din Chicago a spus că, dacă s-ar elimina zgomotele orașului, longevitatea omului ar putea fi crescută cu 11 ani și sistemul său nervos ar putea fi calmat. Aproape fiecare familie din America își poate permite o mașină și cu ea pot ieși din oraș în weekend, relaxându-se în locuri liniștite în natură, trăind o viață dublă de pusnici în pădure și luptători pe câmpul activității lumești. Este extrem de necesar ca proiectul de 5 zile lucrătoare pe săptămână să poată fi dus la capăt de toate concernele de afaceri. Patrioții care iubesc adevărul ar trebui să coopereze dăruind oamenilor ziua de sâmbătă pentru distracții și relaxare, iar ziua de duminică exclusiv pentru dezvoltarea obiceiurilor mentale ale meditației, căutarea înfrățirii spirituale, experimentarea binelui cel mai înalt și a fericirii lui Dumnezeu din interior. Proiectul de 5 zile lucrătoare pe săptămână este de dorit și util pentru a le da oamenilor mai mult timp ca să se bucure de natură, ca să-și simplifice viețile, să se bucure de adevăratele nevoi ale existenței lor, să ajungă să-și cunoască copiii și prietenii mai bine și, cel mai bun motiv dintre toate, ca să ajungă să se cunoască pe sine. De ce să nu înveți arta de a trăi în mod potrivit? Trebuie să începem cu cei mici în același mod ca și cu adulții. Mintea maleabilă a copilului poate fi mulată în orice formă de către adulții autodisciplinați. Obiceiurile dorite pot fi create cu ușurință în copii, pentru că voința lor de a le executa este în cea mai mare parte liberă, cu excepția câtorva tendințe interioare. Adulții trebuie să se lupte și să alunge obiceiurile vechi pentru a le deține pe cele bune. Dar toate obiceiurile, oriunde ar fi, în copii sau în adulți, trebuie să fie cultivate prin intermediul voinței spontane. În educarea copiilor pentru o viață echilibrată sau pentru obiceiuri care dau o atenție egală câștigării banilor, cât și achiziției fericirii spirituale, trebuie să fie luate în considerare timpul necesar și metoda educativă. Oamenii își pierd echilibrul și suferă din cauza nebuniei banilor și afacerilor numai pentru că nu au avut niciodată oportunitatea de a-și dezvolta obiceiurile unei vieți echilibrate, nu gândurile trecătoare sau ideile sclipitoare, ci obiceiurile de zi cu zi sunt cele care ne controlează viețile. Există unii oameni de afaceri foarte ocupați care fac milioane fără a fi dezechilibrați sau nervoși. Alți oameni de afaceri au devenit atât de captivați în a face bani încât nu se pot gândi la nimic altceva și nu se trezesc până când nu survine ceva groaznic, cum ar fi boala sau pierderea fericirii. Mulți psihologi spun că comportamentul unui adult este numai repetiția educației pe care acesta a primit-o între 2 și 10 sau 15 ani. Predicile spirituale inspiră mințile copiilor să acționeze mai bine, dar doar atât. Este necesară disciplina practică reală pentru plăjirea semințelor obiceiurilor prenatale care se găsesc în subconștient și supraconștient.
Acest fapt poate fi realizat prin curățarea celulelor cerebrale ale obiceiurilor sămânță cu electricitatea concentrării interioare. Copiii ar trebui crescuți cu ambiția spirituală de a face bani numai pentru serviciul pe care îl aduc astfel omenirii. Creșterea copiilor și aducerea lor la o viață echilibrată stau în mâinile adulților. Cât timp adulții sunt intoxicați de o singură fațetă a vieții materiale, potențialele cele mai înalte ale copiilor rămân neîmplinite. De aceea, pentru a salva lumea viitoare salvând copiii, părinții trebuie să se trezească și să cultive obiceiuri echilibrate ale vieții materiale și spirituale. Pentru a duce o viață echilibrată, adulții trebuie să se educe ca să realizeze că ambițiile de afaceri sunt numai pentru a se face pe ei înșiși și pe ceilalți fericiți. Fără această realizare, activitatea stresantă de afaceri produce numai nervozitate, lăcomie pentru bani, lipsa calităților sociale, suferință și lipsă de respect față de toate principiile bune. Numai cu această realizare a serviciilor pentru alții, viața poate fi cu adevărat fericită. Știu mulți oameni de afaceri inteligenți și importanți care în străfundul sufletului lor sunt nemulțumiți de tot și tânjesc la Dumnezeu și înțelepciune, dar sunt ademeniți în continuu de obiceiuri și prea multe angajamente. Ei își sacrifică cel mai mare angajament, acela față de Dumnezeu adevăr, studii mai înalte, o viață casnică mai bogată, în favoarea producerii banilor sau a altor angajamente inutile. Așa cum arta războiului are nevoie de ceva antrenament, așa are nevoie și bătălia noastră cu viața activă. Luptătorii neantrenați sunt în curând omorâți pe câmpul de bătaie, la fel și oamenii neantrenați în inimă să păstreze echilibrul și pacea sunt rapid doborâți de gloanțele grijilor și ale neliniștii în viața activă. Foarte puțini oameni analizează dacă progresează sau regresează în viață. Ca ființe umane cu însușiri precum rațiunea, înțelepciunea și înțelegerea, este cea mai mare datorie a noastră să folosim rațiunea și înțelepciunea în mod potrivit pentru a afla dacă mergem înainte sau înapoi. Dacă eșecurile te supără în mod repetat, nu fi dezamăgit. Ele ar trebui să acționeze ca niște stimulenți. Nu caut răvuri pentru creșterea ta materială și spirituală. Perioada eșecului este cea mai bună pentru a semăna semințele succesului. Elimină cauzele eșecului și lansează-te cu puteri înzecite în ceea ce vrei să realizezi. Ciomagul circumstanțelor te poate răni, dar nu ține capul plecat. Moartea în încercarea de a reuși înseamnă de fapt un succes, refuză să produci conștiința eșecului. Întotdeauna încearcă încă o dată, nu contează de câte ori ai eșuat. Perseverează un minut mai mult în cursa pentru succes când ai făcut tot ceea ce ți-a stat în putință și nu poți face mai mult. Luptă atunci când crezi că nu mai poți lupta sau atunci când ai luptat oricât de mult ai putut. Orice nou efort după un eșec trebuie să fie bine planificat și încărcat cu intensitatea crescândă a atenției. Începe de azi să încerci să faci lucrurile pe rând, cele despre care ai crezut că sunt imposibil de făcut. Schimbarea este asociată adesea cu teama. Oamenii se gândesc,
Atunci când renunță la ceva, nu îmi va mai rămâne nimic, este nevoie de curaj să renunți la cunoscut pentru necunoscut. Nu este ușor nici măcar să renunți la o durere familiară pentru o fericire necunoscută, și de aceea incertă. Mintea este ca un cal care a tras după el ani și ani o povară. Obișnuit cu rutina sa zilnică, animalul nu poate fi convins cu ușurință să ducă o povară nouă. La fel, mintea nu își va abandona cu ușurință obiceiurile vechi, nici chiar atunci când știe că acestea cauzează numai suferință. Schimbările benefice ar trebui să fie îmbrățișate în mod curajos, atâta timp cât speranțelor unui om pentru lucruri mai bune li se opune frica realizării lor, mintea nu poate fi niciodată liniștită. Acceptă schimbarea ca fiind singura constantă a vieții. Viețile noastre sunt o procesiune nesfârșită de succese și înfrângeri, de bucurii și tristeți, de speranțe și dezamăgiri. La un moment dat suntem amenințați de furtunile încercărilor. Câteva clipe mai târziu, o căptușeală argintie luminează norii cenușii, apoi, deodată, cerul este din nou albastru. Viața înseamnă schimbare. Rămâi mereu calm în interior. Fii concentrat asupra ta însuți. Atunci când muncești, fii activ în mod calm. Într-o zi vei descoperi că nu mai ești în deriva destinului. Puterea ta va veni din interior, nu vei depinde de îndemnurile exterioare pentru niciun fel de motivație. Precum un adept pe calea sa spirituală, acordă puțină atenție încercărilor care te asediază. Fii mereu deschis la minte. Pășește curajos, înaintează zi de zi cu credință interioară, cu liniște. Vei ajunge la un moment dat să depășești orice umbră a unei karme negative, orice încercări și dificultăți, și vei atinge la final zorii împlinirii divine. În starea cea mai înaltă a conștiinței, libertatea se va produce din orice abur al nenorocului. Este necesar să-ți ajuți membrii familiei cu hrană, dar este mult mai util să îi ajuți să-și dezvolte puterile mentale. În plus, este extrem de important să îi ajuți să-și dezvolte sufletul, conducându-i pe căile meditative ale contactului cu Dumnezeu. Trebuie să faci ceva în fiecare zi pentru a împlini planul cosmic pentru care ai fost trimis aici. Cei mai mulți oameni sunt nefericiți pentru că uită să armonizeze datoriile pământești învățate cu cele legate de cererile planului cosmic. Planul cosmic cere să incluzi în fericirea ta adevărată fericirea celor care sunt în nevoie, dacă vrei să-ți mulțumești sufletul. În fiecare zi încearcă să-i ajuți pe cei bolnavi fizic, mental sau spiritual, așa cum te-ai ajuta pe tine sau pe familia ta. Dacă de astăzi, în loc să trăiești în mizeria drumului plin de egoism, vei trăi în armonie cu mintea și cu Dumnezeu, atunci orice rol, oricât de mic, vei juca pe scena vieții. Vei ști că l-ai jucat bine, așa cum a fost regizat de regizorul scenei tuturor destinelor noastre. Și adu-ți aminte, rolul tău, oricât ar fi de mic, este la fel de important ca rolurile cele mai mari, contribuind la întregul succes al dramei sufletelor de pe scena vieții.
Fii mulțumit cu bani puțini, trăind o viață simplă și exprimându-ți idealurile, mai degrabă decât cu mulți bani și griji fără sfârșit. Încercările la care ești supus nu vin pentru a te distruge, ci doar pentru a ajunge să îl apreciezi mai bine pe Dumnezeu. Nu Dumnezeu trimite acele încercări, ele sunt create de tine. Tot ce trebuie să faci este să-ți reînvii conștiința din tărâmul ignoranței. Supărările cu care te confrunți sunt născute din acțiunile tale conștiente sau inconștiente din trecut, undeva, cândva. Pe tine trebuie să dai vina pentru asta, dar nu trebuie să-ți dezvolți un complex de inferioritate. Trebuie să spui, știu că tu vei veni, voi vedea căptușeala de argint, iar în această mare tumultuoasă a încercărilor, tu ești steaua polară a gândurilor mele naufragiate. De ce ți-e frică? Adu-ți aminte, nu ești un bărbat sau o femeie, nu ești ceea ce crezi că ești, ești o ființă nemuritoare. Obiceiurile sunt inamicii tăi de moarte. Așa cum Isus a putut să-și manifeste dragostea și să spună, când a fost încercat, Tată, iartă-i pentru că nu știu ce fac, tot așa și tu trebuie să ierți aceste încercări severe și să spui, sufletul meu este renăscut. Puterea mea este mai mare decât toate încercările, pentru că eu sunt copilul lui Dumnezeu. Astfel, puterile tale mentale se vor extinde, iar cupa realizării tale va fi îndeajuns de încăpătoare pentru a cuprinde oceanul cunoașterii. Dorințele tale mereu arzătoare trebuie să fie îngrijite și hrănite cu un mediu și o activitate potrivită. Atunci vei fi fericit și prosper. Cei mai mulți oameni cred că mai întâi trebuie să fii prosper, apoi trebuie să te gândești la Dumnezeu, dar primul tău gând trebuie să fie la Dumnezeu, pentru că de El ai tu nevoie. Dacă vei dobândi acest tip de conștiință, atunci vei deține adevărata fericire. Dumnezeu trebuie să fie cu tine mereu. Dacă ai cunoscut măcar o dată acea legătură cu Dumnezeu, atunci prosperitatea Universului va fi la picioarele tale. Așadar, nu uita că Dumnezeu este Cel care îți poate da totul. Nu ceea ce deții, ci ceea ce poți avea numai prin voință este adevărata prosperitate. A trăi o viață contradictorie înseamnă a trăi nespiritual, când întreaga ta conștiință, indiferent ce greșeli ai făcut, este îndreptată spre Dumnezeu, spre tăcere, atunci asta înseamnă să fii întru Dumnezeu. Când realizezi toate îndatoririle vieții cu veselie, fără să lași alte gânduri să-ți umbrească fericirea, dobândești ceea ce se numește fericire spirituală. Atunci, mintea și conștiința ta se întorc înapoi la sursă, spre Dumnezeu, libertate, aer curat, fericire și trai liniștit. Acesta este țelul nobil al maestrilor indieni, cum să trăiești simplu, dar să gândești profund. Tu trăiești direct prin puterea lui Dumnezeu. Să presupunem că Dumnezeu schimbă deodată clima țării tale. Ce vei face atunci? Care va fi hrana ta? Cum vei trăi? De ce nu-ți reamintești că Dumnezeu este susținătorul vieții pe care ți-a dat-o? Chiar dacă a făcut ca viața să depindă de hrană, El este, de fapt, sprijinul direct. El este cauza tuturor lucrurilor. Așadar, când pierzi conexiunea cu Dumnezeu,
ești menit să suferi, să-L uiți pe Dumnezeu și să trăiești îngropat în lux înseamnă să fii păgân. Având oricât de puțin, am totul, pentru că îl am pe Dumnezeu. Yoghinii și-au dat seama că Dumnezeu nu poate fi găsit niciodată în lumea exterioară, ci numai atunci când te afunzi în sufletul tău, în templul lui Dumnezeu, atunci când poți spune, nimănui din întreaga lume nu îi pasă de sănătatea, prosperitatea și fericirea mea așa cum îi pasă Tatălui. El este cu mine mereu. Spune în fiecare zi, Doamne, Tu ești Cel care îmi dai de toate. Manifestă prosperitatea Ta prin mine. Tată, Tu reprezinți bogățiile mele, sunt bogat. Tu ești posesorul tuturor lucrurilor. Eu sunt copilul Tău. Eu am ceea ce ai Tu, trebuie să spui asta înainte de a te duce dimineața la serviciu. Adu-ți aminte să trăiești numai după legile lui Dumnezeu, iar El îți va arăta calea. Omul ți-a arătat calea, apoi te-a lăsat baltă. Calea lui Dumnezeu îți va aduce fericire și prosperitate. Dacă putem ajunge în starea în care spunem, ceea ce este al meu este și al tău, apoi va fi mult mai bine. Este extrem de greu, în această eră a egoismului, să fii prosper. Egoismul trebuie să dispară. Poate fi distrus numai dacă toată lumea nu va mai fi egoistă. Trebuie să trăiești asta pe pielea ta, iar cea mai bună metodă de a predica acest lucru este prin exemplul tău. Deși este necesar să faci bani, este mai util să câștigi fericirea. Banii sunt creați pentru fericire, nu invers. Cei care se concentrează pe a câștiga bani, ca fiind singura lor fericire, nu găsesc satisfacție reală, pentru că nici o cantitate de bani nu poate cumpăra fericirea dacă aceasta este pierdută prin acțiuni sistematic greșite. Oamenii plini de bani, dar incapabili să îi folosească în mod adecvat pentru a fi fericiți și pentru a-i face pe alții fericiți, mor de jundul fericirii. Mulți oameni uită faptul că banii sunt numai un mijloc pentru obținerea fericirii. Este ridicol să te concentrezi pe mijloace și să uiți scopul, ca și cum ai continua să călătorești uitând destinația. Este inutil să dezvolți obiceiul de a acumula bani și să nu-i folosești pentru a te face pe tine și pe alții fericiți. Mulți oameni fac greșeala de a alerga mai întâi după bani, în loc să caute în primul rând fericirea. Să încerci să câștigi bani cu o minte nemulțumită, îngrijorată nu numai că nu ți aduce succesul, ci produce și mai multă anxietate și nefericire. Cea mai bună cale este să încerci să faci bani după ce ți-ai asigurat fericirea. Câștigând bani cu o atitudine senină, veselă, vei obține nu numai succes, ci și fericire. Oamenii fericiți fac alți oameni fericiți prin exemplul lor, pentru că acțiunile lor vorbesc mai tare decât cuvintele. Unii oameni sunt de părere că fericirea se găsește numai în mulțumirea mentală, în timp ce alții spun că aceasta constă în a avea mulți bani, multă mobilă, iahturi, proprietăți imobiliare și mașini. Ambele perspective sunt unilaterale și incomplete. Ascetul, cel care locuiește într-o peșteră, poate avea o anumită mulțumire mentală, dar e dependent de produsele cultivate de un fermier sau confecționate de o fabrică.
Trebuie să poarte haine făcute de un țesător. Niciun ascet din lumea asta nu poate găsi fericirea completă numai în minte, fără a folosi măcar câteva bunuri materiale. Pe de altă parte, este fals faptul că fericirea depinde de acumularea constantă a tuturor obiectelor dictate de imaginația unui om. De fapt, când fericirea este căutată numai în achiziția unui număr infinit de bunuri materiale, aceasta este imposibil de găsit, pentru că fericirea constă în primul rând în atitudinea minții și este condiționată numai în parte de factori exteriori. Au existat martiri care mai degrabă și-au sacrificat viața decât să-și piardă confortul interior al minții. Asemenea oameni au găsit fericirea în starea minților fără a avea bunuri materiale. Pe de altă parte, se întâmplă destul de rar să găsești fericirea numai achiziționând bunuri materiale. Omul a cărui fericire depinde de crearea și împlinirea unor noi dorințe nu poate fi niciodată fericit, pentru că fericirea lui depinde mereu de ceva ce așteaptă să aibă în viitor. El curtează fericirea fără a o cuceri vreodată, așa cum un câine va umbla în continuu după cârnăciorul dorit, care se leagănă în fața ochilor săi, la capătul unui băț legat de spatele lui. Omul nu poate niciodată să-și satisfacă dorințele dacă uită faptul că fericirea ține mai mult de minte și numai parțial de achiziționarea necesităților materiale. Adu-ți aminte că cel care caută numai plăceri materiale va pierde bucuriile divine ascunse în spatele acestora. Cel care găsește fericirea cosmică a meditației pierde legătura cu plăcerile vieții materiale. Cel care pierde dorința pentru plăcerile materiale, pentru a afla în interiorul său inteligența lui Hristos, va găsi bucuriile veșnice ascunse în spatele vieții materiale. Adeptul care uită plăcerea corpului pentru a simți bucuria mereu reînnoită în extazul meditației va descoperi că prosperitatea materială și plăcerile vieții pământești vor veni după aceea. Cel care renunță la fericirea pământească pentru cea a lui Dumnezeu o va descoperi și pe cea pământească, dar cel care caută numai fericirea materială o va pierde, tocmai din cauza efemerității sale. Binecuvântează-mă, pentru a te putea percepe prin ferestrele tuturor activităților plăcute, pentru a te uita la mine și mereu să mă înveselești, în timp ce sunt antrenat în datoriile mele. Fă ca orice activitate, plimbarea, somnul, visele, să fie presorate cu prezența ta. Tată, învață-mă să fac orice lucru doar pentru a-ți fi ție pe plac. Permite-mi să simt că tu ești electricitatea vieții, cea care mișcă mașinăria oaselor mele, nervii și mușchii. În orice bătaie a inimii, în orice respirație, în orice izbucnire a unei activități vitale, învață-mă cum să simt puterea ta. Capitolul 8. Libertatea interioară și bucuria. Dacă aspiri spre înțelepciune și fericire pură, păstrează libere sentimentele inimii tale. Nu reacționa la suișurile și coborâșurile vieții. Cu alte cuvinte, atunci când norocul te vizitează, nu te pierde în arburii sclipitori ai emoției.
Rezistă tentației să te neci deznădăjduit în mocirla disperării când încercarea din fața ta îți sugerează că nu există niciun fel de ieșire față de greutățile prezentului. Pentru omul neavizat, lumea materială este o junglă neexplorată, plină de pericole. Succesul ocazional, propriu sau al altui om, ispitește călătorul neexperimentat spre cărări nenumărate ale speranței false. Vai, prea des calea dispare într-un deșert de vise distruse. Succesul alternează cu eșecul, precum culmile și văile unui lanț muntos. Regulile pentru o viață fericită și fructuoasă nu sunt multe și nici nu sunt dificil de urmat, dar trebuie să fie studiate cu atenție, punându-le zilnic în practică. Truda și lupta sunt normele vieții pe pământ. Ele sunt binecuvântări, nu necazuri, pentru că ne pun la încercare în vederea dezvoltării noastre interioare. Cu cât ne ascuțim pacea minții, ea este metal pur forjat în meditație, pe suprafața abrazivă a dificultăților exterioare. Noi ne dezvoltăm un discernământ clar cu care vom tăia părțile iluzorii din inimă. Vom ajunge în final la starea binecuvântată în care luciul păcii noastre ne protejează în timpul tuturor activităților. Condiția cea mai importantă pentru fericirea permanentă este să rămâi mereu cu mintea calmă, centrat pe sine, în interior. Așa cum castelul de nisip al unui copil se dezintegrează sub acțiunea valurilor care îl invadează, așa este și mintea neliniștită, lipsită de voință și perseverență, care cedează în fața valurilor circumstanțelor schimbătoare. Însă un diamant își menține puterea și claritatea, indiferent câte valuri se sparg de el. În mod similar, omul care a dobândit pacea interioară, cu conștiința devenită cristalină prin calmul interior, își menține seninătatea chiar și în furtuna încercărilor celor mai puternice. O regulă importantă a vieții este să-ți spui, pur și simplu, orice ar veni la mine, lasă să vină. Viața îți va aduce multe suișuri și coborâșuri. Dacă îți lași sentimentele să se ridice și să coboare odată cu valurile circumstanțelor, nu vei atinge niciodată pacea interioară, cea care stă la baza progresului spiritual. De aceea, fii atent să nu reacționezi emoțional. Ridică-te deasupra plăcerilor și neplăcerilor. O regulă bună de urmat, cea care te va face să treci prin multe încercări ale vieții, este să rămâi mereu calm și vesel. Nu fi nici entuziasmat și nici depresiv față de ce este în afara ta. Uită-te la spectacolul pasager al vieții cu o minte calmă. Pentru că suișurile și coborâșurile vieții sunt numai valurile unui ocean aflat permanent în mișcare. Evită implicarea emoțională în ele, rămânând mereu calm, mereu fericit în centrul interior din șira spinării. Rezultatul final al extremelor emoționale este nemulțumirea emoțională extremă. Fericirea perfectă nu se află în niciuna dintre extremitățile experiențelor noastre exterioare, ci în punctul de calm din mijlocul lor. Nu lăsa posesiunile tale să te acapareze, nu lăsa detaliile neînsemnate ale vieții pământești să invadeze cu hoarde de griji calmul inimii tale. Valul care iese la suprafață din adâncul oceanului este tot o parte din ocean.
Este corpul lui Dumnezeu. Dacă El vrea să îl facă bun, foarte bine. Dacă vrea să îl facă distrugător, foarte bine. Cel mai bine este să rămâi imparțial. Dacă ești sănătos și ești atașat de sănătate, îți va fi mereu frică să nu o pierzi. Iar dacă ești atașat de o sănătate bună și te vei îmbolnăvi, te vei necăji mereu pentru binele pe care l-ai pierdut. Problema cea mai mare a omului este egoismul, conștiința individualității. El ia orice îi se întâmplă drept ceva care îl afectează în mod personal. De ce să fii afectat de asta? Tu nu ești acest corp. Tu ești eu, totul este spirit. Condițiile obiective sunt mereu neutre. Felul cum reacționezi la ele le face să apară triste sau vesele. Analizează reacțiile pe care le ai în fața circumstanțelor exterioare. Aceasta este esența yoga, să neutralizezi valurile reacțiunii din inimă. Fii mereu fericit în interior. Nu vei fi niciodată capabil să schimbi lucrurile din exterior în așa fel încât să-ți fie mereu pe plac. Transformă-te. E de ajuns o înțelepciune superficială ca să fii deziluzionat de viață. Metafizicienii plictisiți de viață se mândresc cu răceala față de toate și își întorc nasul la 180 de grade, dezgustați, la cea mai mică menționare a ceva frumos. Într-adevăr, viața este ciruită de lucruri inconsistente. Împlinirile pământești sunt de fapt scurte. Recunoașterea acestor realități nu este în sine o dovadă de profunzime interioară. Nimic valoros nu este creat numai prin negativitate. Înțelepciunea trebuie să fie secundată de o perspectivă pozitivă. De ce să defăimezi lumea? Acceptă mai degrabă bucuria pură pe care o simți din stimul exterior și hrănește-o cu bucuria interioară. Folosește fericirea exterioară ca o aducere aminte a raiului interior. Această absorbție interioară a stimulilor simțurilor amplifică de fapt bucuria resimțită din experiențele exterioare, pentru că întărește bucuria de la adevărata sa sursă. Nu fi nici entuziasmat și nici depresiv față de ce este în afara ta. Uită-te la spectacolul pasager al vieții cu o minte calmă. Pentru că suișurile și coborâșurile vieții sunt numai valurile unui ocean aflat permanent în mișcare. Evită implicarea emoțională în ele, rămânând mereu calm, mereu fericit în centrul interior din șira spinării. Dezgustul față de viață, alternativa severă a metafizicienilor la entuziasmul emoțional, nu este un leac potrivit pentru suferințele vieții, întrucât cultivă o atitudine de indiferență, progenitura stagnării spirituale. Pe de altă parte, nu insista prea mult pe dezamăgirile vieții și nu sărbători prea mult victoriile sale efemere. Să nu ai încredere în bogății și nu refuza cu dispreț generozitatea vieții. Hrănește potențialul tău spiritual înalt, îngrijindu-te numai să nu îl risipești pe căi inutile. Observă frumusețea neschimbătoare a lui Dumnezeu în inima schimbării și în orice lucru bun. Mai presus de toate, caută tot ceea ce înțeleptul deține, conștiința lui Dumnezeu, nemurirea în el. Eliberează-te de orice atașament în infinit, chiar și de cele mai mici.
Lasă lumea să strige îngrozită sau să sară în sus de bucurie falsă. Ce contează? Totul este numai o paradă, distractivă, colorată, dar numai o paradă defilând la nesfârșit. Capitolul 9. Să-L găsești pe Dumnezeu este cea mai mare fericire. Scopul vieții umane este să-L găsească pe Dumnezeu. Acesta este singurul motiv al existenței noastre. Serviciul, prietenii, interesele materiale nu înseamnă nimic în sine. Nu îți pot oferi adevărata fericire, pentru simplul motiv că niciunul dintre ele, în sine, nu este complet. Numai Dumnezeu cuprinde totul. De aceea Iisus a spus, caută mai întâi împărăția lui Dumnezeu, iar toate celelalte lucruri vor veni de la sine spre tine. Matei 6:33. Caută-L mai întâi pe Cel care dă toate darurile și vei primi de la El toate celelalte daruri care te împlinesc mai puțin. Bucuria este o parte din Dumnezeu. Bucuria divină poate fi comparată cu milioane de bucurii pământești adunate într-una. Căutarea fericirii umane este ca și cum ai căuta o lumânare când stai afară în soare. Bucuria divină ne înconjoară întotdeauna și totuși oamenii caută mai curând lucruri pentru fericirea lor. În majoritatea cazurilor, ceea ce pot găsi este o alinare a durerii fizice sau emoționale. Dar bucuria divină este realitatea evidentă. Înaintea ei, bucuriile pământești sunt numai niște umbre. E ca și cum ai căuta o lumânare aflându-te afară în plin soare. Roagă-te astfel la Dumnezeu, prea iubitul meu infinit, știu că tu ești mai aproape decât aceste cuvinte cu care mă rog, mai aproape chiar și decât gândurile mele. Dincolo de orice sentiment de neliniște, fie ca eu să pot simți grija ta pentru mine și iubirea ta, dincolo de conștiința mea, fie ca eu să mă pot simți susținut și călăuzit de conștiința ta, dincolo de iubirea mea pentru tine, fie ca eu să devin din ce în ce mai conștient de iubirea ta, dacă te rogi în continuu la El în acest mod, și dacă te rogi cu adevărat sincer, deodată vei simți prezența Lui sub forma unei mari bucurii în inima ta. În această izbucnire de bucurie vei ști că El este cu tine și este al tău. Adevăratul scop al vieții este să-L cunoști pe Dumnezeu. Tentațiile pământești ți-au fost date pentru a te ajuta să distingi diferența, vei prefera plăcerile simțurilor sau îl vei alege pe Dumnezeu? La început plăcerile par atrăgătoare, dar, dacă le alegi pe ele, mai devreme sau mai târziu vei descoperi că ești prins în încurcături și greutăți nesfârșite. Pierderea sănătății, a păcii minții și fericirii este un lucru grav pentru oricine cade în atracția plăcerilor simțurilor. Bucuria infinită, pe de altă parte, îți aparține odată ce l-ai cunoscut pe Dumnezeu. Orice ființă umană va trebui la un moment dat să învețe această mare lecție a vieții. Suferința îți amintește că această lume nu este casa ta. Dacă ar fi fost perfectă pentru noi, câți oameni ar fi căutat alta mai bună? Însă, chiar și cu lucrurile atât de imperfecte precum sunt, observă cât de puțini oameni îl caută pe Dumnezeu. Dintr-o mie, a spus Krishna, poate unul. Aceasta este legea vieții.
Cu cât omul trăiește mai puțin în armonie cu adevărul său interior, cu atât mai mult suferă, dar, cu cât trăiește mai mult în armonie cu acest adevăr interior, cu atât mai mult experimentează fericirea nemuritoare. Atunci nimic nu îl poate atinge, chiar dacă trupul său se pierde din cauza bolii sau oamenii îl ridiculizează și îl persecută, în ciuda vicisitudinilor vieții. El rămâne mereu centrat și fericit în sinele care îl locuiește. Scapă, a spus Krishna, din oceanul suferinței și mizeriei mele, cu Dumnezeu aproape, viața este o sărbătoare a fericirii, dar, fără el, ea este un cuib de încurcături, dureri și dezamăgiri. Meditația profundă păstrează conștiința centrată mereu pe Dumnezeu, iar lipsa meditației menține conștiința asupra simțurilor. Dacă nu meditezi și te simți totuși aproape de Dumnezeu tot timpul, înseamnă că menții beneficiul total al ultimei tale meditații. Dacă poți păstra bucuria și fiorul meditației întreaga zi, înseamnă că încă meditezi în acele momente, nu ești atras de simțuri. Cercul este complet atunci când îl poți simți pe Dumnezeu la fel ca în timpul meditației. Aceasta este exact experiența adepților care își urmează calea. Ei sunt detașați și fac totul ca parte a datoriei lor, dar nu sunt atașați de această datorie. Din când în când, un suflet realizează bucuria care se află în meditație și îl caută pe Dumnezeu zi și noapte, chiar și atunci când Dumnezeu nu răspunde, el continuă să evolueze până când îl găsește pe Dumnezeu. Trebuie să ne străduim pentru a atinge infinitul și să ne străduim în modul potrivit. Nimeni nu îți poate oferi realizarea sinelui. Trebuie să muncești pentru această răsplată. Toți maestrii spirituali din lume nu îți pot da salvarea dacă tu nu faci eforturi pentru a o primi. Bucuria și Dumnezeu sunt una. Bucuria este vindecarea pe care o vrei în primul rând, vindecarea ignoranței sufletului. La un moment dat, trebuie să renunți să te gândești la corpul tău, pentru a te putea gândi la spirit. Afirmațiile sunt mai bune decât rugăciunile obișnuite. Nu cer și favoruri de la Dumnezeu. El nu va încălca nici o lege a universului lui pentru că l-ai rugat tu, dar, atunci când cer dreptul de fiu al său, atunci el te va asculta. O rugăciune lungă prin cuvinte și iarăși cuvinte nu înseamnă nimic, pentru că mintea este rătăcitoare. În vreme ce faci o afirmație, trebuie să simți în profunzime semnificația gândului din spatele cuvintelor. Atunci gândul pătrunde în adâncul conștientului, apoi în subconștient și supraconștient. Când se înregistrează în supraconștient, atunci se manifestă. Fă întotdeauna afirmații cu inteligență și devotament până când gândul tău pătrunde în mod conștient prin mintea subconștientă în cea supraconștientă. Cel mai mult trebuie să te rogi pentru a te vindeca de ignoranță, ca să nu te mai poți întoarce niciodată la viața de dinainte. Supremul câștig al vieții tale este realizarea fericirii continue, cea pe care o putem denumi pace sau extaz. Dacă o persoană pierde un diamant și încearcă să se mulțumească apoi cu o mică bucată de sticlă spartă care strălucește la soare, va fi dezamăgită. Ea nu poate regăsi diamantul în ciobul de sticlă.
Ea caută în locul greșit și nu poate fi niciodată fericită până când nu va căuta în locul potrivit și până când nu va găsi diamantul. În același mod omul încearcă să își găsească fericirea în sclipirea momentană a plăcerilor simțurilor, dar, când se satură de ele, va fi dezgustat și va încerca să găsească pacea și bucuria în suflet. Este o nebunie să cauți fericirea adevărată în lucrurile materiale, pentru că ele nu au această putere. Cu toate acestea, milioane de oameni se chinuie să găsească mulțumirea sufletească în lucrurile materiale, însă numai Dumnezeu le o poate da. Sufletul, fiind spiritul individualizat, dacă îi se dă o șansă să se deschidă, poate manifesta toată împlinirea și satisfacția spiritului. Prin contactul permanent cu materia care se schimbă sunt dezvoltate dorințele materiale. Protejează sufletul de tulburarea produsă în mintea ta de dansul nebun al dorinței care creează suferință. Învață cum să treci peste dorința sălbatică, păcătoasă. Realizează faptul că tu nu ai nevoie de lucrurile care îl produc suferință, pentru că, dacă vei căuta în suflet, vei găsi fericire și pace durabilă sau extaz. Astfel vei deveni un miliardar al extazului. Natura sufletului este extazul, o stare interioară durabilă, de fericire mereu reînnoită, care mereu produce bucurie, chiar și atunci când omul trece prin încercări de suferință fizică sau moarte. A nu dori nu înseamnă a nega, este mai degrabă atingerea unui nivel de autocontrol de care ai nevoie pentru a recâștiga moștenirea împlinirii ce se află în suflet. În primul rând, dă-i sufletului ocazia de a-și manifesta această stare prin meditație. Apoi, trăind mereu în această stare, fă-ți datoria față de corpul și mintea ta și față de lume. Nu trebuie să renunți la toate ambițiile și să devii pesimist, din contră, lasă bucuria mereu prezentă, cea care este adevărata ta natură, să te ajute să-ți realizezi toate ambițiile nobile. Bucură-te de experiențele nobile cu fericirea lui Dumnezeu. Realizează toate îndatoririle vieții reale cu bucurie divină. Ești nemuritor, ești înzestrat cu bucurie eternă. Nu uita niciodată asta în timpul jocului cu viața schimbătoare. Această lume este doar o scenă pe care tu îți joci rolul sub îndrumarea regizorului divin. Joacă-l bine, chiar dacă este tragic sau comic, amintindu-ți mereu că adevărata ta natură este extazul etern și nimic altceva. Singurul lucru care nu te va părăsi niciodată este bucuria sufletului tău. De aceea, învață cum să noți în marea calmă a extazului care nu se transformă, înainte de a încerca să plonjezi în mârtejul vieții materiale, care este tărâmul suferinței, plăcerii, indiferenței sau al unei poci temporare, amăgitoare. Practica totală a meditației aduce extaz profund. Acest extaz mereu reînnoit nu este generat de dorință, se manifestă prin porunca magică a calmului tău interior, născut din intuiție. Manifestă mereu această seninătate. Când extazul pogoară deasupra ta, îl vei recunoaște ca o ființă conștientă, inteligentă, universală de care te poți folosi și nu ca o stare mentală abstractă.
Aceasta este dovada cea mai sigură că Dumnezeu este extazul etern, mereu conștient și reînnoit. Mențineți așteptările față de viață mereu pozitive. Năzuiește la viață cu fericire continuă. Nu lăsa ceea ce posezi să te posedeze și nici detaliile neînsemnate ale vieții umane să invadeze cu hoarde de griji calmul inimii tale. Câștigă putere pentru a te ridica deasupra distragerii prin sorbirea nectarului păcii interioare, dat de mâinile de înger în timp ce tu evoluezi în tăcere spre realizarea sinelui. Înțeleptul, chiar dacă este binecuvântat cu prosperitate materială, nu pierde niciodată din vedere adevărul că toate lucrurile sunt efemere. Nesăbuiții, care caută împlinirea în această lume imperfectă, nu vor câștiga niciodată decât satisfacție trecătoare. Căci cel mai delicat și frumos vis de fericire pământească nu poate decât să se alăture procesiunii solemne care își șerpuiește calea spre crematoriul deziluziei. Înțelepții înțeleg natura trecătoare a vieții. Ei nu pierd timpul construind castele din vise pentru așteptări zadarnice. În schimb, ei cultivă starea de a nu fi atașat de experiențele pământului. Când vine moartea, ei găsesc perfecțiunea împlinirii într-un Dumnezeu. De ce continui să dormi? Nu te scuza că ești prea ocupat pentru a te gândi la Dumnezeu. Când vei muri, va trebui să-ți părăsești toate angajamentele imediat fără niciun fel de scuză sau întârziere. Atunci de ce să nu renunți la unele preocupări inutile sau gânduri nefolositoare pentru a-ți face timp pentru Dumnezeu? Lumea exterioară ia din tine tot ceea ce poate și te ține conectat la obiceiuri inutile și activități neproductive. Poate îți dorești să fii diferit, dar zi de zi ești un prizonier legat de mâini și de picioare de sfoara obiceiurilor tale. Ești responsabil pentru tine, iar lumea nu va răspunde pentru faptele tale. Atunci de ce să nu-ți aduci aminte în fiecare zi de faptul că cea mai importantă obligație este aceea față de Dumnezeu? Să mănânci, să muncești și să mori nu este îndeajuns, animalele fac același lucru. Folosește-ți darul prețios al rațiunii și încearcă să-l găsești. Nu ai nevoie să te duci în pădure, unde alte tentații diferite te vor asalta și te vor cuceri. Locul tău este în lume, acolo unde karmata te-a pus pentru a-ți găsi salvarea în slujirea asemenilor tăi. Îl poți găsi pe Dumnezeu în singurătatea camerei tale, unde, în primele ore ale dimineții sau înainte de a dormi, te aduni pentru meditație. Cu mâinile împreunate, spune în minte, Tată, Tu ești omniștient. Tu știi orice gând al meu. Vorbește cu mine. Vreau să aud vocea Ta, spune asta în repetate rânduri, până când simți ceea ce spui. Trebuie să cultivi acest sentiment, să lucrezi pentru el. Repetă rugăciunea din nou și din nou, până când vei descoperi că inima ta palpită de iubire și de dorință arzătoare pentru Dumnezeu, iar atunci vei primi un răspuns conștient. Ori de câte ori ai câteva momente libere, roagă-te sincer, Tată, vino la mine. Descoperă-mi prezența Ta omniștientă, nu lăsa pe nimeni să afle rugăciunea Ta secretă. Și adu-ți aminte, nu îl poți cunoaște pe Dumnezeu dacă alte dorințe sunt prezente în mintea ta în același timp.
Să nu ai alții zei înaintea mea, aceasta înseamnă că Dumnezeu nu se va lăsa descoperit dacă gândurile tale pentru El nu sunt îndeajuns de puternice pentru a le distruge pe cele care te distrag. Atunci când dorești să-ți exprimi iubirea față de cineva, nu ai nevoie să citezi dintr-o carte de poezii. Iubirea își găsește propriile sale cuvinte, care curg spontan dintr-o inimă trează. Așadar, roagă-te la Dumnezeu în special prin intermediul cuvintelor tale de iubire și dorință, și nu ale altora. Nu înceta niciodată să te rogi până când Dumnezeu îți răspunde. Acționează de azi înainte cu dorința de a-L cunoaște pe Dumnezeu. Fă acum efortul de a cultiva prietenia cu El, fără să-ți ignori îndatoririle pământești, ci cu gândul că îl vei cunoaște pe El prin acele îndatoriri și astfel îi faci pe plac.